Stimați reprezentanți mass-media, stimați prieteni, ură dimineața, vreau să mulțumesc foarte mult pentru faptul că astăzi, în ajun de anul nou, ați găsit timp să veniți să comunicați cu echipa care pleacă. V-am invitat pentru a vă comunica informații care cred eu că sunt importante, de interes pentru cetățeni, pentru societate. Bineînțeles, ele țin în special de domeniile de competență a ministerilor respective, Ministerul Finanțelor, Ministerul Economiei și Infrastructurii și Ministerul Sănătății, Muncii și Protecției Sociale. Ceilalți colegi de-ai noștri din guvern care vor rămâne după 1 ianuarie să asigure interimatul, vor prezenta informații tot destul de importante și utile pentru cetățeni pe parcursul următoarelor săptămâni, ei rămân și vor prezenta. De asemenea, pe parcursul lunii ianuarie va fi prezentat și un raport amplu despre activitatea Guvernului în conformitate cu planul de acțiuni 2023. Deci, astăzi, cu permisiunea dumneavoastră, o să ne limităm în a vă prezenta informații succinte pe activitatea anume acestor trei ministere. Colegii vor, au și niște slide-uri din câte înțeleg, vor face câteva prezentări cu datele relevante despre această activitate. După aceasta, cu permisiunea dumneavoastră, în câteva minute o să vin și eu cu ceva informații, iar după aceasta tot timpul este al dumneavoastră pentru întrebări, răspunsuri, aprecieri, regrete, mulțumiri dacă în cap. Deci, cu permisiunea dumneavoastră pentru a nu pierde timpul, vreau să rog pe doamna ministru a Sănătății, Muncii și Protecției Sociale, doamna Viorica Dumbrăveanu, să prezinte informația care este reflectată pe slide-uri și pe aceste monitoare. Vă rog mult, doamna ministru. Mulțumesc mult, domnule prim-ministru, stimați reprezentanți ai mass-mediei, stimați cetățeni, eu am să prezint informația cu privire la domeniul și sănătății, protecției sociale, dar inclusiv și cei ce ține de componenta de muncă. Dacă e să fac referință deci, la domeniul protecției sociale, printre realizările de bază, este vorba despre reexaminarea de două ori pe parcursul anului 2020 a pensiilor pentru limita de vârstă și de această reexaminare au beneficiat 23.000 de beneficiari, astfel încât mărimea medie a pensiei a crescut de la 2.902 lei la 5.589 lei. Totodată, a fost acordat suportul financiar unic de două ori pe an pe parcursul anului 2020. Deci, prima etapă era vorba de acordare la 700 de lei, a doua etapă în mărime de 900 de lei. Pe parcursul anului 2020 s-a realizat dubla indexare a pensiilor pentru 682.000 de beneficiari de pensii. S-a realizat majorarea cu 25% a pensiei de urmaș pentru copii. S-a acordat pentru prima dată indemnizația în cazul decesului uneia dintre soți. S-a realizat acordarea indemnizației urmașilor personalului medical decedat ca urmare a desfășurării activității medicale în lupta cu COVID. De această indemnizație deja beneficiază 33 de persoane, iar mărimea medie a indemnizației este de peste 8.000 de lei. A fost reglementat modul de plată a prestațiilor de asigurări sociale, prestațiilor sociale prin intermediul Serviciului Guvernamental de Plăți Electronice MPEI. La 1 iunie a intrat în vigoare acordul de securitate socială cu Republica Turcia. La 1 noiembrie curent a intrat în vigoare acordul de securitate socială cu Republica Belarus. Au fost realizate deci negocieri cu Regatul Spaniei și Federația Rusă pe componenta de securitate socială. La blocul de asistență socială, deci am realizat extinderea dreptului la alocație lunară de stat în cuantum de 500 de lei victimelor reabilitate ale represiunilor politice, indiferent de faptul dacă beneficiază de pensie sau alocație în Republica Moldova sau în alt stat. A fost realizată majorarea cuantumului alocației lunare de stat pentru veteranii de război de la 100 de lei până la 500 de lei. A fost majorat cuantumul alocației lunare de stat pentru soții veteranilor de război și participanții la lichidarea avariei de la Cernobâl de la 250 de lei la 500 de lei. S-a realizat majorarea cuantumului alocațiilor sociale pentru persoanele cu dizabilități cu 40%,
iar pentru persoanele vârstnice cu 30%. Majorarea indemnizației unice la naștere cu 20%, astfel încât, începând cu 1 ianuarie 2021, cuantumul acestei indemnizații va constitui 9.459 de lei. S-a realizat angajarea pe parcursul anului 2020 a circa 2.600 asistenți personali, la momentul actual având în sistemul de asistență socială 6.060 de asistenți personali, care 24 din 24 de ore asigură îngrijirea persoanelor cu dizabilități severe. Am realizat majorarea nivelului venitului lunar minim garantat, utilizat la calcularea dreptului la ajutor social pentru fiecare copil, de la 50 la 75%. S-a realizat indexarea și a venitului lunar minim garantat în cadrul programului de ajutor social, deci, care se acordă pentru familiile în dificultate. Am reglementat pentru prima dată instituția custodiei pentru copii ai căror părinți sunt plecați peste hotare, inclusiv mecanismul de returnare a copiilor care sunt răpiți în contextul răpirii internaționale de copii. Dacă e să mă refer la blocul de ocrotire a sănătății, deci în primul rând este vorba despre acele măsuri care au fost realizate în contextul stimulării și motivării angajaților din sistemul de sănătate. Cei care sunt în prima linie și au fost antrenați în lupta cu COVID au beneficiat de un supliment ca și indicator de performanță, deci din sistemul spitalicesc 100% din salariul de funcție, asistența medicală primară și urgentă prespitalicească 50% din salariul de funcție. Și acest supliment va continua să fie acordat și pe parcursul anului 2021, fiind planificate sursele financiare corespunzătoare. Majorarea pe parcursul anului 2020 și inclusiv majorarea care se va realiza de la 1 ianuarie 2021, deci total cu 70% a salariilor personalului medical. Majorarea indemnizației unice pentru tinerii specialiști. Și aici ne referim la cea majorare pentru medici și pentru farmaciști, care s-a realizat de la 45.000 la 120.000, iar pentru cei care sunt cu studii profesionale, de la 36.000 la 96.000. Servicii medicale adresate populației, deci finanțarea unui program special nou, implantul cohlear, de care au beneficiat pe parcursul anului 2020 20 de copii și va continua să fie implementat și în anul 2021. Relansarea proiectului de parteneriat public-privat pentru prestarea serviciilor de radioterapie. Modificarea programului unic al asigurării obligatorii de asistență medicală, unde au fost incluse circa 600 de investigații noi, dintre care 166 poziții pentru servicii de înaltă performanță. A fost extinsă lista medicamentelor compensate din fondurile de asigurări obligatorii de asistență medicală, inclusiv asigurarea tratamentului gratuit la domiciliu a persoanelor care sunt infectate cu infecția COVID. A fost consolidată capacitatea de testare a populației, vorbim de testarea PCR, de la 400 de teste pe zi la 4.000 de teste. În contextul consolidării încă două laboratoare din Soroca și Cumrat, această capacitate se va majora până la 6.000 de teste pe zi. Ceea ce ține de achiziții și dotări, am deblocat situația cu un șir de licitații, endoproteze, care se realizau cu întârziere de un an de zile și oamenii nu puteau beneficia de proteze de șold și genunchi, pungi pentru stome, achiziții nerealizate în anul 2019 pentru anul 2020, medicamente în cadrul programelor naționale, consumabile și reagenți. Am deblocat proiectul de achiziționare a ambulanțelor. A fost demarat proiectul Băncii Mondiale, răspuns de urgență la COVID, în sumă de 31 milioane euro, și proiectul CEP cu alocarea pentru sistemul sănătății a circa 40 milioane euro. Vreau să vă aduc la cunoștință că rezultatul implementării proiectului Băncii Mondiale, indicatorul de dotare cu dispozitive medicale pe pat, care era de 1,5, două dispozitive la pat, a fost majorat la 3 dispozitive la un pat, grație la toate acele dispozitive care au fost procurate și toate spitalele au fost dotate. În contextul activităților care au fost realizate de către minister pe platforma COVAX, în luna iulie 2020 am depus aplicația din partea guvernului, deci către OMS și GAVE, pentru asigurarea cu vaccinul anticovid. În luna noiembrie, Republica Moldova a trimis planul de acțiuni pentru implementarea vaccinului contra COVID-19. În luna decembrie, ministerul a transmis către COVAX cererea pentru vaccin gratuit, estimând
și acele 20% din populație care vor fi prioritar vaccinate, și aici în special ne referim și la lucrătorii medicali, și lucrătorii sociali, și persoanele vârstnice, persoanele cu probleme de sănătate, inclusiv și angajații din structurile, deci de ordine și securitate. Inclusiv a fost aplicat cererea A și cererea B pentru vaccinul vizat. A fost realizată ședință Comitetului Național Consultativ al Experților în domeniul imunizărilor, care a aprobat politica și scenariile, deci de imunizare a populației anticovid. Până pe data de 15 ianuarie este termenul limită determinat pentru elaborarea încă două proiecte, strategia de comunicare, dar și planul de vaccinare, deci a populației. Printre alte activități, aș vrea să menționez că în sistemul de sănătate nu exista o viziune strategică din anul 2017. În anul 2020 noi am elaborat strategia cu privire la sistemul de sănătate. Elaborarea cadrului normativ privind includerea în dispozitive medicale compensate, deci a celor mai esențiale, deci dispozitive pentru persoanele care suferă în special de diabet sau boli oncologice. A fost elaborată legea cu privire, definitivată, mai bine zis, legea cu privire la medicamente și inițiat procesul de elaborare, deci existând un prim draft a legii privind activitatea farmaceutică. Din anul 2011 nu a fost revizuită lista medicamentelor esențiale. S-a realizat revizuirea acestei liste a medicamentelor și regulamentul de includere a medicamentelor esențiale, deci în lista vizată. Aș vrea să fac o scurtă referință ceea ce ține de situația epidemiologică. Pe slide vedeți, de fapt, care este dinamica numărului de cazuri săptămânal și cu adevărat se redresează, deci, situația la capitolul respectiv. Și vă atrag atenția, în special, este vorba despre scăderea ratei de contagiozitate, care reprezintă săptămână dată 0,9, deci este sub limita respectivă de 1, prin ce și se explică, cu adevărat, o stabilizare, deci, a situației pandemice în Republica Moldova. În contextul ratei fatalității, deci Republica Moldova rămâne la rata fatalității de 2% și vedeți, de fapt, care este amplasarea, deci în raport cu alte state. Informația operativă, deci la momentul actual, în spitale, pentru cazuri medii și cazuri grave, sunt ocupate din numărul de paturi pentru profilul COVID 67%, în terapiile intensive, numărul de paturi care sunt ocupate, 70%. Deci sunt locuri în cadrul sistemului spitalicesc, atât pentru cazurile medii grave, dar și pentru cazurile extrem de grave. Ieri au fost livrate, deci primul lot din cele 300.000 de teste care au fost procurate din proiectul Băncii Mondiale, respectiv nu există probleme la capitolul dotarea laboratoarelor cu teste PCR. Și tot din bugetul de stat, au fost alocate 12 milioane și a fost realizată procedura de procurare și ieri au fost livrate teste multiplex, teste care vor permite testarea atât la COVID cât și la gripă și aceste teste, deci, sunt într-o cantitate de 140.000 de teste care vor fi distribuite instituțiilor. Deci, iarăși, la capitolul respectiv nu există careva rezerve. Eu vă mulțumesc foarte mult! Mulțumesc mult, doamna ministru. Următoarea prezentare, următoarea informație, îl rog pe domnul ministru Anatol Usatăi, ministrul Economiei și Infrastructurii. Vă mulțumesc, domnule prim-ministru, onorată asistență, stimați reprezentanți ai mass-media. Voi începe cu prezentăm o analiză succintă a situației macroeconomice în țară pe situația la 9 luni anului 2020. După cum cunoașteți, conform datelor statistice, produsul intern brut s-a diminuat cu 8,2% în ianuarie-septembrie. Contribuția negativă supra PIB-ului a venit în primul rând din sectoarele cele mai grav afectate de criza pandemică, și anume comerț interior, transport și depozitare, sectorul Horeca, în total cu minus 2,4 puncte procentuale, industrie, minus 0,9 puncte procentuale, dar nu în ultimul loc și sectorul agricol, care a avut impact major asupra economiei naționale și a contribuit cu minus 2,1 puncte procentuale asupra PIB-ului. Cunoașteți influența principală, condiții climatice nefavorabile, secetă hidrologică.
În schimb, domeniile construcțiilor și activitățile financiare și asigurări au fost sectoarele care au avut aport pozitiv asupra dinamicii PIB-ului, în total asigurând creștere cu 0,3 puncte procentuale. Aici nu putem să nu vorbim despre un factor foarte important care a dus la aceste consecințe și comerțul internațional de bunuri și servicii, care la fel au fost afectat de această criză. În primul rând, reducerea cererii din țările partenere principale a Republicii Moldova a dus la scăderea exporturilor cu circa 17,3%, iar reducerea consumului intern din Republica Moldova au condus la scăderea importurilor cu 12,1%. Graficul de stângă prezintă informația și ponderea fiecărui sector în această evoluție a PIB-ului. Cel mai important este prognoza macroeconomică, ce se așteaptă mai departe de dezvoltarea economiei naționale, conform prognozei coordonate cu Fondul Monetar Internațional, unde au fost luate în considerație, în primul rând, evoluția economică a țărilor partenere principale a Republicii Moldova. Aici putem spune că ultima prognoză care a fost publicată în toamna anului curent este cu mult mai optimistă comparativ cu cea de primăvară și vedem că țările din Uniunea Europeană se recuperează, economia lor recuperează cu mult mai bine și noi contăm pe această recuperare și de atâta și trendul pozitiv pentru Republica Moldova este luat în considerare. Inclusiv și impactul scontat a măsurilor anti-COVID care au fost implementate de către guvern, vedeți că începând de anul viitor este preconizată recuperarea cu circa 4,6% și acest trend va continua și în anii următori. Dacă vorbim despre programe de suport, este o tematică foarte importantă, cum noi am suportat în primul rând întreprinderi mici și mijlocii. În toate sectoarele, întreprinderi mici și mijlocii era țintă crizei și sunt întreprinderi care au fost cel grav afectate de această pandemie și criză. În primul rând, au fost continuate toate programele care au fost lansate și le cunoașteți din anii precedenți. Și programe Pare 1 plus 1, Femeie în afaceri, Start pentru tineri, Fondul de garantare a creditelor și așa mai departe. Aproape de 10 programe, pentru care la începutul anului a fost preconizată sumă de 119 milioane de lei. Pe parcursul anului curent, cumulativ, mai mult de 15.000 de agenți economici și potențiali investitori au beneficiat de cel puțin o măsură de susținere din partea programelor administrate, finanțate din buget de stat și administrate prin ODIM. Aici deschidem paranteze și mulțumim partenerii de dezvoltare care au contribuit și în de măsură metodologică pentru implementarea programelor, dar și foarte important în perioada de criză și financiară contribuit la aceste programe de granturi. Potrivit estimărilor, urmarea implementării acestor proiecte investiționale vor fi create și menținute peste 2000 de locuri de muncă. Asta foarte important în sistem când crește rata de șomaj. Mai mult decât atât, pe parcursul anului, ca reacție rapidă la dezvoltarea sau tendințe negative în dezvoltarea economică și la propunerile parvenite din partea agenților economici, au fost create și noile programe pentru susținere. Ca un exemplu, un program care a fost elaborat și implementat în timpul record, jumate de an, așa numit program de susținere a digitalizării IMM-urilor. Înțelegem că în perioada de criză, când contacte fizice între cumpărător și vânzător sunt limitate, acest shift în partea virtuală este unul foarte important. Mai mult de 180 de afaceri au fost finanțate prin diferite scheme din grant în acest sens, care au permis menținerea de peste 1000 de locuri de muncă, ce este foarte important în această situație. Mai mult ca atât, în scopul facilitării accesului la finanțe, guvernul a alocat suplimentar 50 de milioane de lei pentru capitalizarea fondului de garantare a creditelor și a elaborat un nou produs în garantare în acest context. În total, pe parcursul anului 2020, până la situația până la 17 decembrie curent, sunt gestionate 240 de garanții financiare care au generat investiții în economie în valoare de peste 523 de milioane de lei. Mai mult de jumătate de miliard investiții generate de acest program. Cifrele pe care le vedeți... Vă rog, colegă, să schimbați slide-urile când vă faceți semn raportorul, că altfel avem o confuzie. Da. Reveniți, vă rog, la slide-ul cu IMM-urile, da? Da. Vă mulțumesc. Este dimensionat o cifră foarte importantă. Pe parcursul anului a fost majorat fondul pentru finanțare pentru toate programele de suport a IMM-urilor. Dacă la începutul anului, conform bugetului de stat, această cifră era de 119 milioane de lei, pe parcursul anului au fost suplinite suplimentar încă cu 100 milioane de lei. La ce a dus această cifră? Slide-ul următor, rezultate scontate și indicatori principali.
vedeți că pe toate capitolele și cele mai importante indicatori, comparații dintre anul 2019 și 2020, persoane instruite, practic s-a dublat cifra, beneficiarii de finanțare nerambursabilă, de la 500 de beneficiari la mai mult de 900 de beneficiari, cel mai important, volumul investițiilor care au fost generate de aceste programe de suport, au crescut de la 160 de milioane la 256 de milioane, practic 100 milioane de lei, și asta în perioada de pandemie. Următorul slide, foarte pe scurt, aici am vrut să ne oprim la prognoze pesimistice la începutul anului, în primăvară, unde, după cum țineți minte, a fost evidențiat un risc destul de materializat, că pe parcursul anului este probabilitatea că să fie cumva incitată sau chiar incitată activitatea investitorilor sau chiar retragerea investitorilor din zone economice libere, parcuri industriale și alte infrastructuri de suport. Cifrele pe care le vedeți, câteva cifre, arată că toate indicatorii principale, și numărul de rezidență este în creștere, numărul locurilor de muncă este în creștere cu 200 de persoane, venituri de vânzări este în creștere și taxele și impozite achitate la buget de stat, la fel, sunt în creștere. Poate cifrele sunt mai modeste comparativ cu cele planificate de la începutul anului, dar nici, spunem așa, opțiunea pesimistică nu s-a materializat, ce este foarte important. Acum și trecem la investiții. Cu ce noi lăsăm țară și care sunt proiectele și cele mai mari, cele mai importante proiecte de investiții în infrastructură. Vom începe aici cu investiții în energetică. Primele cifre, foarte importante, investiții de infrastructură, de transport, energie electrice. În 4 ani, în 6 ani, de la 2014-2021, au fost cheltuite 40 de milioane în acest sens. Pentru următorii 4 ani, 2021-2024, sunt preconizate 260 de milioane de euro pentru investiții. Dacă spunem preconizate, avem în vedere că proiecte de credit, acorduri de credit sunt semnate, ratificate, au intrat în vigoare, licitații deja sunt lansate. În aceste 260 de milioane de euro între construcția stației back-to-back la Vulcănești și linii electrice de la Chișinău până la Isaccea. Nu vom opri aici în detalii, deoarece în primul rând este și siguranța energetică a Republicii Moldova. Pe parcursul anului a fost finalizat și gazoduct Ungheni-Chișinău, investiția totală fiind de 83 milioane de euro. Încă un proiect foarte important, în investiții în sisteme de alimentare centralizate cu energie termică și cogenerale, pentru municipii Chișinău și Belț. Este vorba de mai mult de 100 milioane de euro, comparativ cu perioada precedentă de 40 milioane de euro. La fel, aceste 100 milioane de euro, acordurile de credit și grant sunt semnate, au intrat în vigoare, unele sume deja sunt debursate, achizițiile sunt lansate. Următorul slide, mi se pare că e foarte informativ, investiții în infrastructură rutieră. Câteva cifre care sunt foarte importante. Diferența între anul 2019 și anul 2020. Investiții totale sau alocații totale a guvernului pentru această infrastructură au crescut cu 1,4 miliarde de lei pe parcursul anului curent. Total, de la 3,7 miliarde la 5,2 miliarde de lei. Foarte important pe programe, drumuri bune, de la 950 de milioane anul trecut la 1,318 milioane anul curent. Prin acest program au fost construite, reconstruite mai mult de 900 km de drumuri. Acest proiect este cu succes finalizat. Ați văzut și informații în mass-media, ultimul fiind trotuar în municipiul Chișinău. Fond rutier, fondul care este pus la disponibilitate Ministerului Economiei prin administrația de stat a drumurilor, întreținerea, construcție, modernizare drumurilor naționale. Din la 1 miliard 24 milioane la 1 miliard 600 de milioane. Cu 60% au fost majorat acest fond. Rezultatele scontate sunt vizibile în toată țara. Mai mult ca atât, nu au fost lăsate aparte și investiții sau alocații pentru administrația publică locală din nivelul 1 și 2. Anul trecut 766 milioane de lei, anul ăsta mai mult de 1 miliard de lei. La fel, este un lucru absolut necesar, din nou ce cunoaștem cu toții, care este starea curentă tehnică a infrastructurii străzilor, drumurilor comunale, care sunt administrate de către administrația publică locală. Credite externe. Acest an noi deja am semnat practic toată finanțarea care a fost acordată și este acordată Republicii Moldova pentru reabilitarea infrastructurii rutiere. Aici vorbim de credite și grante, de granturi din partea Băncii Europene pentru Reconstrucție și Dezvoltare, Băncii Europene pentru Investiții, Comisiei Europene, Băncii Mondiale. Toate contractele au fost semnate, ultimele fiind în luna octombrie. Cine a primit nou să ne adresăm pentru
continuare finanțării. Această adresare a fost prelucrată de către parteneri de dezvoltare. Pe site-ul Băncii Europene de Investiții deja este publicată informație pentru acest proiect. Negocierii urmează să fie continuate în luna ianuarie, când este preconizată ședința bordurilor băncilor respective. Acest an deja au fost valorificate mai mult de 1.280.000.000 de lei, comparativ cu 1 miliard anul trecut. Suma nu este finală, încă ieri au venit ultimele invoice-urile, așteptăm până la sfârșitul anului mai mult de 1.500.000.000 de lei. Asta înseamnă că creștere cu circa 50% comparativ cu anul trecut. Este un record absolut în tot ce ține investiții în infrastructură în Republica Moldova. Câteva cuvinte despre relații economice internaționale. Este un alt domeniu foarte important. Aici, în primul rând, aș dori să menționez semnarea acordului de parteneriat și de comerț de cooperare între Republica Moldova și Regatul Unit al Marii Britanii, care a fost semnat pe 24 decembrie curent. Negocierea a luat ceva de timp, nu era una ușoară. Ați văzut cum în decurs negocierile între Marea Britanie și UE pentru după Brexit-ul. La fel, noi am inițiat negocierea acordului BizCrim cu țările membri EFTA, Islanda, Liechtenstein, Norvegia și Elveția. Aici, la fel, suntem destul de avansați în această direcție. La sfârșit, eu am vrut să mulțumesc și să cer scuze la colegii Ministerului Economiei și Infrastructurii, să mulțumesc pentru munca depusă prin acest an. Multe lucruri care noi am planificat, n-am crezut că pot fi executate în acea termen restrâns și cu resurse limitate. Din alt, am vrut să cer scuze că n-am avut posibilitatea astăzi, în această prezentare, să prezint absolut toate ramuri de care este responsabil Ministerul Economiei. Ați văzut, n-am oprit foarte mult în sectorul IT și comunicații, aici la fel avem cu ce să ne mândrim. N-am oprit separat în sectorul transportului sau construcțiilor. Cu această informație, colegii din Ministerul Economiei vor veni în luna ianuarie, după obținerea datelor scontate la sfârșitul anului. Mai mult ca atât, vă asigur, ce ține de activitatea Ministerului Economiei, toate actele secundare, după publicarea bugetului de stat, au fost aprobate prin hotărâri de guvern. Ne referim la programul fondului rutier și alte programe și bugete, ce ne permite la începutul anului, imediat să desfășurăm toate activitățile care sunt preconizate pentru Ministerul Economiei și Infrastructurii. Și aici ne bazăm pe capacitățile echipei în continuare, suntem ferm convinși că voi face față la toate provocările care sunt în anul ce vine. Vă mulțumesc pentru atenție. Vă mulțumesc, domnul ministru, pentru informația prezentată și vreau acum să-l rog pe domnul viceprim-ministru, ministrul finanțelor, Serghei Pușcuță, să prezinte informația ce ține de buget în linii mari. Vedeți, rog, cu schimbarea slide-urilor ca să fim sincronizați. Vă rog, domnul ministru. Stimați cetățeni, onorată audiență, anul 2020 a fost un an foarte complicat pentru economia națională, pentru societatea țării noastre și desigur că aceste circumstanțe ce țin de evoluția epidemiologică, dar și efectele calamităților naturale care s-au bătut peste țara noastră au avut impact puternic asupra activității economice, dar și asupra procesului bugetar care a fost gestionat pe parcursul anului 2020. În aceste condiții, echipa Ministerului Finanțelor și tuturor structurilor subordonate, în număr de peste 4.700 de persoane, și-au consolidat eforturile pentru a asigura funcționalitatea sistemului bugetar, sistemului finanțelor publice, dar totodată pentru a promova acele inițiative și idei în domeniul finanțelor publice, dar și economiei naționale, pentru a susține în această perioadă grea sectorul real al economiei, dar și a acorda suport financiar pentru cetățenii care au nevoie de acest suport, în mod special în această perioadă. În continuare, o să-mi permit să prezint câteva date care, în opinia noastră, vorbesc despre activitatea efectuată de Ministerul Finanțelor, de colectivul Ministerul Finanțelor și, totodată, dat fiind că suntem de la Ministerul Finanțelor, o să vă sustrag puțin atenția și asupra unor cifre care, în opinia noastră, vin să consolidez acele concluzii și mesaje care o să vă le expun.
Și este primul slide. Primul slide ne vorbește despre ce politici a promovat guvernul în domeniul economic, în mod special, pentru a susține economia națională pe parcursul anului 2020, de la începutul acestei crize, criza pandemică, care a început la expirarea două luni anul 2020, care au fost două luni foarte bune din punct de vedere bugetar, dar începând cu luna martie, deja am simțit efectele acestei crize și ulterior a fost aprofundat aceste efecte și de calamitățile naturale care s-au bătut peste țară. Deci astfel, guvernul a promovat amânări la achitarea impozitului pe venit și taxelor locale. Au fost aprobate trei programe de suport pentru mediul de afaceri, în cadrul cărora pe parcursul anului curent au beneficiat 1.424 de agenți economici și acești agenți economici au beneficiat de suport în formă de subvenție din partea bugetului de stat în sumă totală de 269,8 milioane lei. Și aici o să-mi permit să fac puțin mai o mică detaliere. Deci este vorba de programul de subvenționare a impozitelor salariale, de care au beneficiat 415 agenți economici, iar subvențiile acordate din bugetul de stat au însumat 59,2 milioane lei. 2. Programul de subvenționare a dobânzilor, de care au beneficiat 334 agenți economici și suma subvenției a fost de 23 milioane lei. Și al treilea program este programul de rambursare a taxei pe valoare adăugată. Beneficiari au fost 675 agenți economici, iar suma subvenției în total a însumat 187,5 milioane lei. Plus la aceasta, guvernul a promovat și Parlamentul a susținut reducerea numărul de impozite și contribuții care se aplică fondului de salarizare, începând cu data din 1 ianuarie 2021, din patru plăți care se calculau și se achitau la buget aferent fondului de salarizare, vor fi aplicate doar două și impozitul pe venit suplimentar. Plus la aceasta, guvernul a promovat inițiativa de a reduce cota taxei pe valoare adăugată în sectorul Horeca. Cunoașteți cu toții că am început acest an cu cota taxei pe valoare adăugată 20 pentru Horeca, ulterior, începând cu 1 mai, această cotă a fost redusă la 15%, iar de la 1 ianuarie 2021 se va aplica cota de 12%. Deci este o reducere semnificativă a cotei taxei pe valoare adăugată, care este orientată spre susținerea acelui sector care a avut de suferit foarte puternic în urma pandemiei COVID-19. De asemenea, s-au extins deja prin lege termenii de aplicare a facilităților fiscale la impozit pe venit din salariu pentru sectorul IT și acest termen a fost extins până în anul 2023. De asemenea, s-a acceptat continuarea programului de rambursare a taxei pe valoare adăugată pentru producătorii agricoli care au fost afectați de calamitățile naturale până la 30 septembrie 2021. S-a instituit prin lege, începând cu anul 2021, programul de subvenționare a procesului de colectare și valorificare a deșeurilor, un lucru foarte actual pentru Republica Moldova și acest lucru va fi aplicat în premieră. De asemenea, s-a instituit programul de subvenționare a locurilor de muncă, pentru care sunt bugetate deja în legea bugetului pe anul 2021, circa 200 de milioane de lei și acest program prevede subvenționarea locurilor de muncă oferite persoanelor cu dizabilități care vor fi angajate în sectorul real al economiei, dar și subvenționarea celor locuri de muncă care vor fi oferite pentru persoanele care nu au activat mai mult de 6 luni în câmpul legal al muncii. Următorul slide ne vorbește despre acele eforturi care le-a întreprins Ministerul Finanțelor în scopul dezvoltării tehnologiilor informaționale. Cunoaștem cu toții, suntem în acea perioadă, acel secol, când tehnologiile informaționale devin motorul dezvoltării economice. Deci, pe scurt, o să menționez cele mai importante proiecte asupra cărora am lucrat. Este registrul
registru electronic a angajaților care se pune în aplicare de la 1 ianuarie 2021 deja în câteva ministere cu titlul de pilot, iar începând cu 1 iulie 2021 va fi extins și asupra altor autorități publice centrale. Menționez că implementarea acestui registru este un angajament a Republicii Moldova în negocierile care le-am avut cu colegii de la Fondul Monetar Internațional. De asemenea, a fost implementată etapa 1 a sistemului informațional automatizat monitorizare electronică a vânzărilor, care permite colectarea datelor despre vânzările contra cash în sistemul informațional a Serviciului Fiscal de Stat în regim online. De la 1 iulie a fost lansat, iar de la 1 ianuarie va fi aplicat în masă sistemul informațional e-factura pentru achizițiile publice. De asemenea, a fost extins sistemul informațional cabinetul personal al contribuabilului. Un sistem, dacă ne uităm la punctul 5, este mai interesant, deci este vorba de sistemul e-commerce, deci este vorba de sistemul care permite aplicarea taxei pe valoare adăugată la serviciile electronice care sunt prestate pe teritoriul Republicii Moldova de către nerezidenții Republicii Moldova. Este acel subiect care a stârnit discuții așa aprigi în Parlament în momentul promovării. La ziua de astăzi, stimați cetățeni, vă informez că sistemul este implementat, încăsările la buget sunt de circa 20 de milioane de lei în urma implementării acestui sistem. Și, de asemenea, a fost îmbunătățite mai multe sisteme ce sunt de domeniul de administrare fiscală, o să le găsiți scrise. În domeniul achizițiilor publice, a fost promovată în Parlament legea numărul 74, deci este legea care prevede modalitatea de achiziții publice în sectorul energeticii, apei, transporturilor și serviciilor poștale. Este o lege care corespunde angajamentelor Republicii Moldova față de Uniunea Europeană, dar și era și o precondiție pentru aprobarea acordurilor cu Fondul Monetar Internațional și Programul de Asistență Macrofinanciară. De asemenea, au fost aprobate 13 hotărâri de guvern pentru implementarea tuturor prevederilor actelor legislative în domeniul achizițiilor publice. Un moment important este faptul că s-a asigurat transparența achizițiilor publice prin publicarea pe pagina Agenției Achiziției Publice a beneficiarilor finali a acelor companii care au efectuat, de la care s-au efectuat achiziții publice în procesul gestionării pandemiei COVID-19. Este foarte important acest lucru, ca fiecare cetățean poate să cunoască beneficiarii efective acelor companii care au realizat mărfuri și servicii în procesul combaterii pandemiei COVID-19. De asemenea, Ministerul Finanțelor a fost axat pe dezvoltarea sistemului informațional M-Tender, deci aici avem un suport puternic din partea unui proiect al Uniunii Europene și intenționăm în anul 2021 acest proiect să fie finalizat. Așa este. Deci, pe parcursul anului 2020, guvernul a susținut executarea bugetului în limita finanțării disponibile. Gestionarea procesului bugetar a fost asigurată fără a admite deteriorarea sustenabilității bugetare, chiar dacă în anumite circunstanțe nu a fost posibilă accesarea unor surse de finanțare externe considerabile, cum ar fi împrumutul din partea Fondului Monetar Internațional, în sumă de 1,66 miliarde lei, dar și împrumutul din partea Federației Ruse în valoare de circa 4 miliarde lei. Astfel, în urma acestui exercițiu, se estimează că la situația din 31 decembrie 2020, soldul datoriei de stat va constitui 66,9 miliarde lei, la valoare nominală, ceea ce reprezintă cu 8,3 miliarde lei mai puțin decât plafonul planificat pentru anul 2020. Ponderea datoriei de stat în produsul intern brut la situația din 31 decembrie constituie circa 33,2%, fiind mai mică în raport cu valoarea planificată pentru anul 2020 cu 3,4 puncte procentuale. Și acești indicatori sunt reflectați în slide-ul care îl puteți urmări. Cu referință la piața valorilor mobiliare de stat, informez că pe parcursul anului 2020
au fost organizate 48 licitații de plasare a valorilor imobiliare de stat pe piața internă. Finanțarea netă din contul acestor plasări a constituit 5,89 miliarde lei, ceea ce este la nivel de 99,8% din suma planificată în buget. Pe parcursul anului, Ministerul Finanțelor permanent a monitorizat situația pe piață și a comercializat valori imobiliare de stat doar la rate acceptabile ale dobânzilor. Ca rezultat, rata nominală medie ponderată a dobânzii la valori imobiliare de stat la finele lunii decembrie 2020 a constituit 5,02%, ceea ce este cu 1,54 puncte mai puțin față de rata din luna noiembrie 2019. Iarăși cifrele puteți să le urmăriți și vedeți cum a parcurs această cale diminuarea ratei dobânzilor la valorile imobiliare plasate de Ministerul Finanțelor. În perioada de activitate, guvernul și-a pus ca obiectiv și accent în activitate pe dezvoltarea dialogului cu partenerii de dezvoltare. Astfel s-a asigurat finalizarea cu succes a programului cu Fondul Monetar Internațional și debursarea ultimei tranșe în sumă de 208 milioane lei, precum și negocierea cu Fondul Monetar Internațional a împrumutului de urgență în sumă de 234 milioane dolari, echivalentul a 4,3 miliarde lei, care a fost acordat prin intermediul a două mecanisme de finanțare și mijloace care au fost debursate în aprilie anului curent. În perioada 7-24 iulie 2020 au avut loc negocieri cu misiunea Fondului Monetar Internațional pentru negocierea unui nou memorandum privind programul economic susținut de FMI. În rezultat s-a ajuns la un acord la nivel de experți privind programul de reforme economice care va fi susținut printr-un acord pe 3 ani, finanțat în baza mecanismului extins de creditare și mecanismului finanțare extinsă, care urmează a fi aprobat de către Consiliul Directorilor FMI după îndeplinirea de către Republica Moldova a tuturor angajamentelor care sunt prevăzute ca precondiții. Guvernul a depus tot efortul și a reușit realizarea integrală a condiționalităților aferente tranșei 2 a asistenței macrofinanciare din partea Uniunii Europene. Astfel, încât la data de 16 iulie 2020, în buget a fost debursată suma de 20 milioane euro, componentă de împrumut, și la data de 4 august 2020, 10 milioane euro, componentă de grant. De asemenea, la data de 21 iulie 2020, la Chișinău a fost semnat nou memorandum de înțelegere dintre Republica Moldova și Uniunea Europeană privind asistența macrofinanciară pentru Republica Moldova. Astfel, la data de 25 noiembrie 2020, a fost debursată prima tranșă din această asistență în sumă de 50 milioane euro. Pe parcursul anului 2020, în afară de acele activități care le-am nominalizat, urmarea negocierilor proactive au fost semnate mai multe acorduri de finanțare între Republica Moldova și partenerii externi de dezvoltare, printre care menționez acordul de finanțare dintre Republica Moldova și Asociația Internațională pentru Dezvoltare, în vederea realizării proiectului de răspuns de urgență COVID-19 cu o valoare totală de 52,9 milioane euro, acordul cadru de împrumut dintre Republica Moldova și Banca de Dezvoltare a Consiliului Europei pentru realizarea proiectului răspuns de urgență la COVID-19 și suport pentru întreprinderile micro-mici și mijlocii în valoare de 70 milioane euro, acordul de împrumut între Republica Moldova și Banca Mondială privind al doilea proiect de îmbunătățire a eficienței sistemului de alimentare centralizată cu energie termică în valoare de 92 milioane euro. Acordul de finanțare între Republica Moldova și Asociația Internațională pentru Dezvoltare în vederea realizării proiectului învățământul superior în Republica Moldova în valoare de 35,7 milioane euro. Acordul dintre Ministerul Finanțelor a Republicii Moldova și Ministerul Finanțelor al Federației Ruse privind acordarea asistenței financiare nerambursabile Guvernului Republicii Moldova în valoare de 59,7 milioane lei pentru susținerea agenților economici din agricultură care au fost afectați de calamitățile naturale. Deci acestea sunt doar câteva din șirul cel lung de acorduri care au fost negociate și semnate de către Guvernul Republicii Moldova cu partenerii de dezvoltare a Republicii Moldova în perioada anului 2020. Deci careva afirmații privind izolarea Republicii Moldova în raport cu partenerii externi de dezvoltare
în opinia mea, categoric nu corespund realității. Rezultatele obținute în atragerea asistenței externe se datorează și faptului că, începând cu anul 2020, Ministerul Finanțelor, în calitate de autoritate națională de coordonare a asistenței externe, a consolidat această activitate prin crearea în subordinea Ministerului Finanțelor a oficiului de gestionare a programelor de asistență externă. Astfel, odată cu crearea acestui oficiu, cheltuielile de gestionare a asistenței externe sunt în scădere, iar transparența în gestionarea acestor fonduri este mult mai sporită. Aici. Drept urmare a evoluțiilor economice și politicilor promovate de guvern, principale indicatori ai bugetului public național se prezintă după cum urmează. Veniturile bugetului public național au fost supraexecutate cu circa 1,2 miliarde lei, înregistrând o valoare de 62,1 miliarde lei. Trebuie de menționat că în condițiile unui declin economic pronunțat, atât Serviciul Fiscal de Stat, cât și Serviciul Vamal au reușit să asigure încasarea la buget a veniturilor administrate, depășind considerabil indicatorii prevăzuți în legile bugetare anuale. Aceste rezultate se datorează mobilizării mediului de afaceri, politicilor financiare, economice și investiționale promovate de guvern, dar și unei administrări eficiente a veniturilor. Pe de altă parte, eforturile comune ale tuturor autorităților publice, atât de nivel central, cât și local, au reușit în rezultatul căror s-a reușit prioritizarea și raționalizarea cheltuielilor, a făcut posibilă înregistrarea la finele anului curent a unei economii de mijloace, cheltuielile executate fiind inferioare celor planificate cu circa 4,2 miliarde lei. Este de menționat că în condițiile unei gestionări prudente a cheltuielilor, cheltuielile capitale din buget au fost menținute la nivel de 7,2 miliarde lei, ceea ce este 10% din totalul cheltuielilor, fiind superior anului 2019 cu 200 milioane lei. Slide următor. Principalele cheltuieli incluse în bugetul public național pentru anul 2020 au fost protecție socială 26,5 miliarde lei față de 23,4 miliarde lei în anul 2019. Ocrotirea sănătății 11,2 miliarde lei față de 8,6 miliarde în anul 2019. Infrastructura drumurilor 6,5 miliarde lei față de 5,4 miliarde în anul 2019. Ca rezultat, deficitul scontat la finele anului 2020 se preconizează a fi la nivel de circa 11 miliarde lei, ceea ce reprezintă 5,5% din produsul intern brut sau cu 5,5 miliarde lei mai puțin față de cele 16,5 miliarde lei care au fost planificați în legea bugetului de stat pentru anul 2020. La situația din 31 decembrie 2020. Au fost achitate toate plățile din bugetul de stat și finanțate integral toate documentele de plată prezentate spre executare de către instituțiile bugetare în trezorerie de stat. Exercițiul bugetar 2020 se finalizează cu solduri de mijloace bănești în conturile bugetare componente ale bugetului public național în sumă de 6,759 miliarde lei, ceea ce este cu 2,1 miliarde lei mai mult față de soldul înregistrat la începutul anului 2020. În încheierea celor expuse, vreau să menționez că pe perioada ianuarie-decembrie 2020, Ministerul Finanțelor a asigurat finanțarea ritmică a tuturor plăților bugetare, prioritare fiind plățile sociale și salariale. Activitatea curentă a autorităților și instituțiilor bugetare nu a fost afectată. Plățile au fost efectuate lunar și în deplină măsură, iar soldul mijloacelor acumulate în conturile bugetare la situația din 31 decembrie 2020 sunt suficiente pentru achitarea integrală a plăților planificate pentru începutul anului următor. Vă mulțumesc pentru atenție. Vă mulțumesc, domnule viceprim-ministru. Vă rog, lăsați slide-ul acesta să fie, că o să-l mai comentăm ulterior. Stimați colegi, aceasta a fost informația prezentată de colegii mei miniștri. Eu nu prea am cu ce mă lăuda spre deosebire de ei, dar totuși dacă îmi permiteți câteva momente care le consider eu importante așa la final de an, dar și de mandat.
Suntem la sfârșit de an și de mandat, dar orice sfârșit este și un început. Eu am toată convingerea și sper că Republica Moldova, cu acest început, cu 1 ianuarie 2021, are o șansă nouă spre dezvoltare, spre restructurare. Avem o conducere nouă a statului. Eu sper foarte mult că conducerea nouă, a șeful nou al statului, deci va îndreptăți acele așteptări pe care le au toți cetățenii Republicii Moldova, indiferent de, zicem, preferințele politice. Vreau foarte mult să cred că șeful nou al statului va, zicem, reprezenta interesele tuturor cetățenilor, va deveni șef al statului, nu șef de partid, așa cum ne dorim noi și așa cum e bine să fie. Am văzut cu toții cifrele prezentate de colegi. Republica Moldova, repet, Republica Moldova, nu guvernul, a reușit să parcurgă acest an cu multe provocări, eu cred că cu demnitate și într-o manieră acceptabilă, reieșind din situația și din realități. Indicatorii bugetari fiscali, ca și în 2019, sunt comparativ buni, ceea ce înseamnă că țara noastră are o imunitate oarecare față de mai multe fenomene sau provocări, cum au fost, de exemplu, în 2019, vă amintiți că și acela n-a fost an simplu, a fost an cu trei guverne, cu destabilizări politice, crize, etc., etc. Apropo, produsul intern brut a început încă din 2019 să declină. În 2020 nu mai vorbesc câte provocări au fost, dar noi și anul 2019 și anul 2020 îl terminăm cu indicatori destul de buni, ceea ce înseamnă că Republica Moldova are această imunitate față de prestația mai puțin onorabilă a politicienilor. Eu vreau să accentuez acest moment și să rog toți cetățenii să aibă încredere în țara noastră. Noi, stimați moldoveni, avem potențial să ne dezvoltăm. Este important ca să ne concentrăm cu toții pe muncă și mai puțin pe politică. Bineînțeles, anul 2020 este anul când în lexiconul nostru, să zicem așa, sau în rări de bine, sau la toaste, dacă vă doriți, a revenit cuvântul sănătate, să fim sănătoși, da? Anul acesta este anul când foarte mulți dintre noi am înțeles cât e de important să poți respira. Cât e de important să te poate ajuta cineva atunci când, din senin, pe neașteptate, te-ai contaminat cu acest virus. Deci este anul când nu doar noi, dar întreaga omenire s-a ciocnit de această pandemie neașteptată, care foarte rapid s-a răspândit. Practic a fost o încercare la care omenirea n-a făcut, cel puțin la primele etape, față și continuă să se confrunte și mai departe. Eu vreau să las pe conștiința sau poate lipsa de conștiință a mai multor politicieni modul cum au tratat această problemă mare și nu doar la noi, în general vorbim, peste tot e așa, au folosit ca temă de atac, temă de speculații politice, pandemie și tot așa mai departe. Dar și consider că anume aceste atacuri, această speculație pe tema pandemiei, pe mine personal cel mai mult m-a afectat. Pentru că s-a lovit urât acolo unde ține de sănătate, de viața oamenilor, acolo unde trebuiau să ne mobilizăm, să ne consolidăm. Eu cu mare, să zic așa, îngrijorare și frică mă gândesc, dar ce-ar fi, Doamne ferește, dacă se întâmplă alte încercări pentru țara noastră? Eu nu mă zic de conflicte armate sau ceva. Noi tot așa o să fim așa, unul pe altul, o să sărim unul la beregata altuia, să ne învinuim de ce, de cealaltă. Deci, din păcate, noi la acest capitol am manifestat lipsă de responsabilitate și asta a fost o mare, mare, vă spun, durere și problemă personal pentru mine, vă spun. Eu vreau să mulțumesc din inimă și să mă închin tuturor medicilor și personalul medical, care în acest an, spre deosebire de politicieni, de guvernanți și de alții, și-au păstrat calmul, au scos în evidență profesionalismul lor, devotamentul față de profesie, de cel jurământ al lui Hipocrates, patriotism, dacă doriți. Pe mulți din noi ne-au salvat, pe mulți din noi ne-au salvat. Ați văzut din indicator, Republica Moldova are una din cele mai reduse rate a fatalității din regiune și eu cred că și din Europa, dacă ne uităm obiectiv la cifre, este meritul
exclusiv a profesionalismului și atitudinii medicilor. Încă o dată, cred că suntem cu toții datori să le mulțumim și să ne închinăm. Eu vreau să-i mulțumesc, doamnei ministru, Viorica Dumbrăveanu, colegilor din ministerie și din toate instituțiile medicale, guvernamentale, care au profilul acesta, pentru curajul care l-ați avut, pentru profesionalism, calmul dumneavoastră, pentru modul cum ați gestionat această problemă gravă, cum ați lăsat fără reacție atacuri murdare, care nu fac față celor care, cu care au venit. Vă mulțumesc din inimă, doamna ministru, și vă rog să transmiteți tuturor colegilor din minister pentru modul cum dumneavoastră ați muncit în acest an, atât pe dimensiunea ocrotirii sănătății, dar și pe dimensiunea protecției sociale. Vreau să mulțumesc tuturor partenerilor și prietenilor noștri care în acest an ne-au fost alături, în primul rând de poporul nostru, că aici nu e vorba de politică, de guvern, dar de poporul nostru, și ne-au acordat suport material și tematic pentru combaterea pandemiei. Mă refer aici la OMSE, mă refer la Uniunea Europeană, România, Federația Rusă, Turcia, China, SUA, Elveția, Ungaria, Suedia, Polonia, am o listă întreagă de format A4 cu țări, cu organizații internaționale care ne-au ajutat. Ne închinăm și mulțumim mult pentru acest suport care ne-a fost foarte, foarte, foarte de ajutor. Vreau să mulțumesc organizații, în special Organizației Mondiale a Sănătății, care de la din ianuarie, când în această sală am avut prima ședință acelui Consiliu, acelei Comisii Extraordinare de Sănătate Publică, ne-au îndrumat, ne-au ajutat, chiar dacă nici ei nu știau multe la acea etapă despre acest virus. Ne-au recomandat ce să facem, ce să nu facem, uneori mai cu succes, uneori fără succes, dar ne-au fost tot timpul alături. Eu le mulțumesc foarte mult, inclusiv le mulțumesc pentru suportul pe care ne l-au oferit și pentru obținerea vaccinului. Doamna ministru a prezentat toate acțiunile pe care guvernul, ministerul le-a întreprins din iulie încoace pentru a obține acest vaccin. Deci eu sunt cumva surprins de acele afirmații responsabile că nu s-a făcut nimic pentru acest lucru. Mai mult ca atât, eu vreau să vă spun că cel puțin în prima jumătate a lunii ianuarie, Republica Moldova are toate șansa, în urma acestor acțiuni, să primească acel vaccin care acum se aplică în Uniunea Europeană, deci vaccin de producere occidentală, nu o să dau numele, că nu vreau să... Deci, și este tot urmare acelor acțiuni. Asta în afară de ceea ce ne-a promis și știu cu siguranță că o să ne ofere România, prin ceea ce a promis domnul președinte Iohannis, deci asta în afară de acest gest, în urma acțiunilor întreprinse de minister, în luna ianuarie, noi avem șansa toată să, zicem, primim și acest vaccin încă o dată utilizat în Uniunea Europeană și aplicat acum. Este important ca toată această logistică să fie pregătită și despre planul despre care a fost prezentat partenerilor externi, doamna ministru deja a menționat. Bineînțeles, la capitolul pandemiei și sănătate, eu vreau să-mi exprim regretele și condoleanțele pentru toți cetățenii Republicii Moldova care și-au pierdut apropiații în acest an. Este o durere extraordinară pentru mulți dintre noi care ne-am pierdut apropiați prieteni. Repet, boala a venit așa prin surprindere, a luat prin surprindere toată omenirea și pe noi tot. Este cu atât mai mult mai dureros când s-a întâmplat așa pe neașteptate. În afară de regrete și condoleanțe, eu mă simt dator, ca și om care am condus guvernul, să exprim și să-mi cer și scuze din partea oamenilor care poate uneori au suferit din cauza, zicem, nivelului slab de pregătire a sistemului istoric la noi, medical în vedere. Noi toți acești 30 de ani ne-am bătut joc de sistem, nu am investit atât cât trebuie, a fost doar la nivel declarativ și în campanii electorale, sănătate și educație prioritate. Deci asta tot a fost o consecință. Deci eu îmi cer scuze și aduc condoleanțe tuturor celor care și-au pierdut apropiații. A fost un an, bineînțeles, dificil pentru societate, pentru oamenii din educație, cultură, economie, pentru toți. Eu vreau să mulțumesc din numele echipei care pleacă tuturor cetățenilor care, în pofida dificultăților, au muncit în acest an, au manifestat spirit civic și au făcut onest treaba, nu s-au lăsat duși pe valurile, iarăși, momentelor astea politice, au salvat economia și bugetul de colaps. Mulțumesc din inima agenților economici,
și cetățenilor contribuabili la bugetul de stat, bugetul public național, ați remarcat că nici în cel mai optimist scenariu pe care putem să-l aveam în vară, nu ne imaginam că o să avem supra-plus de venituri la bugetul, supra-încasări de venituri la bugetul public național de 1,32 miliarde lei, mai exact la bugetul social, bugetul de stat, mai iertați, avem informația de azi dimineață, plus 1 miliard 219 milioane lei. Și este exclusiv meritul, aportul agenților economici, cetățenilor care plătesc impozite. Mulțumesc din inimă, din numele Guvernului tuturor care au plătit și au asigurat funcționalitatea țării. Eu vreau să mulțumesc la final de an și final de mandat tuturor angajaților din ministerie și instituții guvernamentale pentru munca depusă în această perioadă foarte dificilă. Noi toți sunt oameni, toți sunt expuși COVID-ului, pandemiei, riscurilor, toți și ei, dar au muncit, au fost la locul de muncă și au asigurat aceste rezultate despre care noi vă menționăm. Marea majoritate dintre dumneavoastră, stimați colegi din ministerie și instituții, sunteți specialiști de înaltă calificare, oameni cu care Republica Moldova poate prospera. Și vă prospera, sunt sigur. Sper mult că și conducerea nouă va trata cu același respect cu care am făcut-o noi, acești oameni, acest patrimoniu adevărat al Republicii Moldova. Și mai sper că conducerea nouă vă va lăsa, stimați colegi din ministerie și instituții, fără va implica, va lăsa să vă lucrați și fără ca să vă implice în politică și campanii electorale. Noi v-am ținut departe de politică și în pofida tradițiilor rușinoase care s-au acreditat la noi mulți ani, nu v-am purtat cu caravana prin campanii electorale, nu v-am adunat în Piața Mare a Adunării Naționale, de exemplu, să exprimați ca în timpurile nu prea îndepărtate susținere politicilor progresiste a guvernului și nu știu ce acolo, v-am lăsat să faceți lucru cum îl știți dumneavoastră și vă mulțumesc pentru că ați făcut acest lucru. Și eu cred că tu, cu toții, stimați reprezentanți mass media, ați remarcat guvernul, instituțiile nu s-au implicat în campanie electorală, nu au folosit resurse administrative și sper foarte mult că noua conducere va continua tot așa, fără a politiza instituțiile. Bineînțeles, vreau să mulțumesc și instituțiilor neguvernamentale, publice, a medierii independente, care sunt în subordinea Parlamentului. Am avut o conlucrare foarte bună și cu aceste instituții. Eu, în mod special, vreau să mulțumesc acelor deputați din Parlament, care în acest an dificil au avut înțelepciune și au susținut proiectele guvernului. Fără această susținere, noi nu finalizăm anul, așa cum ați văzut dumneavoastră. Vreau să mulțumesc deputaților din Partidul Socialiștilor în Republica Moldova, care au oferit sprijin guvernului pe toată durata mandatului. Chiar și atunci când noi am venit cu măsuri nepopulare, că au fost de astea, noi ne-am asumat asemenea proiecte, chiar și atunci când raționamentele politice și ispitele populiste erau prea mari, acești deputați au susținut guvernul, ne-au acordat sprijin și am putut veni cu aceste măsuri care nu tot timpul au fost pe placă. La final de mandat vreau în mod special să-i mulțumesc excelenței sale ex-președintelui Republicii Moldova, domnul Igor Dodon. Am avut o conlucrare instituțională foarte bună și vreau să afirm cu toată sinceritatea că în acest an, cu provocări enorme, guvernul țării a fost foarte mult susținut și ajutat de președintele Dodon. Vă rog să acceptați pe această cale, stimate domnule președinte, expresia gratitudinii mele pentru munca dumneavoastră și pentru suportul pe care l-ați acordat acestui guvern într-o perioadă extrem de dificilă pentru țară. Bineînțeles, voi pomeni și despre cei care nu ne-au susținut, nu au avut obligația să ne susțină, ne-au criticat constructiv, deci ce acelor reprezentanți sau persoane politice le mulțumesc pentru critică constructivă. Sunt și acei cărora nu pot să le mulțumesc, cărora le doresc doar sănătate, pentru că am văzut scene oribile în Parlament de mai multe ori, atunci când am mers cu rectificări, am mers cu prezentări de rapoarte, eu n-am mai văzut să fie deteriorat mobilierul în sala de ședință, microfoane, echipamente, deci este un lucru regretabil. Eu sper foarte mult că unii deputați cu responsabilitate socială redusă, pe măsura măcar avansării în vârstă,
își vor conștientiza și vor înțelege cum trebuie să se comporte, chiar dacă nu ești de acord cu ceea ce ți se spune sau se promovează. Sper foarte mult, de aceasta depinde foarte mult în evoluția Republicii Moldova. La final de mandat, bineînțeles, vreau să mulțumesc mai multor ambasadori străini acreditați la Chișinău, cu care am avut o comunicare și o lucrare foarte bună. Vă spun sincer, cu toți ambasadori acreditați la Chișinău, am avut comunicare, dialog. Nu tot acest dialog sau comunicare a fost, zicem, în spațiu mediatic, pentru că așa este și, zicem, și cu tumele și uneori nu poți mai divulga toată informația, dar eu pe această cale mulțumesc tuturor ambasadorilor cu care am conlucrat. Am legat și prietenii cu mulți din ei, cu partenerii strategici a Republicii Moldova și ne-au ajutat foarte mult. Am mulțumit mai multor omologi de-ai mei, prim-miniștri din țările prietene, iarăși din partenerii strategici a Republicii Moldova. Ne-am expediat mesaje de mulțumire. Vreau să vă spun că am avut noroc că să pot comunica și să avem acest suport. Nu în ultimul rând, bineînțeles, vreau să mulțumesc colegilor mei miniștri, cu care am avut onoarea să conlucrez în diferite formate și componențe, inclusiv cei care au plecat în noiembrie. Vreau să mulțumesc Secretarul General al Guvernului, care ne-a acordat tot suportul, cancelarea ne-a fost la dispoziție și am muncit ca un mecanism bine setat, secretarilor de stat din ministerie, șef de instituții și, bineînțeles, consilierilor mei ai prim-ministrului. Vă spun sincer, eu cred că sunt foarte norocos și fericit pentru faptul că am reușit și mi-a dat Dumnezeu așa colegi, așa echipă cu care s-a putut de traversat această perioadă foarte, foarte dificilă. Vă mulțumesc, stimați colegi. În ultimul rând și cu mare plăcere vreau să mulțumesc mass media, presii. Eu știu bine că dumneavoastră munciți în condiții foarte dificile, sub mai multe aspecte. Presa în Republica Moldova, slavă Domnului, este una liberă, poate să scrie ce dorește, poate să reflecte cum dorește, poate să prezinte în titluri mai mult decât în conținut, dar eu știu că dumneavoastră depuneți o muncă enormă, uneori conflictați cu redactorii care sunt și directori financiari. Eu vreau să vă mulțumesc celor care, dintre dumneavoastră care aveți această forță de convingere, acea coloană vertebrală pentru a servi acelui obiectiv pe care are presa, anume informarea obiectivă a societății. Tuturor le mulțumesc din presă care s-au străduit cel puțin să reflecte informația așa cum este în realitate. Vă mulțumesc și vă doresc mult, mult succes în continuare. Bineînțeles, vreau câte ceva succint și despre anul 2021, probabil vă interesează. Și acest an va fi un an dificil pentru Republica Moldova și pentru omenire în general. Pandemia nu pleacă. Nu trebuie să ne facem iluzii că odată cu vaccinarea am pus punct la această problemă. Încă nu se știe clar care sunt efectele vaccinii, cât durează, pe cât de, zicem, durabil este aceasta. Dacă nu va avea, de exemplu, aceeași situație ca și cu gripele sezoniere, când trebuie, zicem, periodic să aplici vaccina. Deci pandemia va continua și în 2021 să afecteze țările, economiile și, bineînțeles, domeniile sociale. Deci, din acest punct de vedere, anul 2021 nu va fi cu mult mai simplu. Republica Moldova mai are o belea pe cap, mă iertați, de stabilizare politică, iarăși exercițiu politic, cu toate atributele care ne caracterizează. Dar eu vreau să vă spun un singur lucru și l-am mai menționat și anterior. Republica Moldova, instituțiile statului au acea imunitate la toate aceste procese, pot funcționa și pot scoate țara din probleme dacă vor fi lăsați acești specialiști să muncească. Dacă nu va fi imixtiune politică, dacă nu se va încerca să se vină cu prea mult populism, cu, eu știu, proiecte care nu au nimic cu realitatea, dacă nu vor fi aceste fenomene absolut nedorite, totul va fi bine în țară. Va fi dificil de acumulat bani, dar este posibil, se lucrează și eu am toată încrederea că colegii care rămân în ministerie pot face acest lucru. Mă folosesc de ocazie și încă o dată îndemn politicienii care vin deseori cu prognoze neasumate, irresponsabile. Vă rog, nu panicați oamenii, nu veniți cu scenarii apocaliptice, cum veniți deja de mulți ani, gen gaură bugetară, gen dezastru și așa mai departe.
Un lucru vă rog, lăsați oamenii să lucreze și o să vedeți că o să fie tot bine. Faceți politică în Parlament, spectacole, show-uri, dar oamenii din ministerie lăsați-i să muncească. Și atunci o să fie tot bine. Eu am remarcat, nu văd riscuri majore, cel puțin în primele luni, pentru finanțările cheltuielilor prioritare, mă refer aici, salarii, pensii, alte cheltuieli, dacă oamenii sunt lăsați să muncească. O spun cu toată responsabilitatea. Mai departe, alt moment care ține, zicem, de continuarea activității. Eu am menționat că voi asigura interimatul funcției de prim-ministru până la 31 decembrie, adică până astăzi. De asemenea, și colegii mei care sunt prezenți aici au luat aceeași decizie. Guvernul însă în exercițiu rămâne, marea majoritate a ministrilor rămân, ei vor continua activitatea. Și eu sunt sigur că vă continua așa cum am lucrat până acum, cu multă responsabilitate și devotament față de țară, în primul rând. Avem prevederi clare legale cine asigură mai departe interimatul funcției de prim-ministru. Și este clar că doamna președinte urmează să emită un decret în acest sens timp de 5 zile, așa prevede legea. Poate să-l emită și mâine, poate să-l emită și poimâine, atâta timp cât nu este emis acel decret, interimatul funcției va fi asigurat, așa cum prevede legea, de viceprim-ministru care a rămas, doamna Olga Cebotar. Așa este regula. Deci în momentul când va apărea un decret al președintelui care stabilește altă persoană din actuala componență, atunci va fi interimatul asigurat de persoana respectivă, de un coleg din actuala componență a guvernului. Eu vreau să rog colegii, pentru că eu sunt sigur că prezintă interes, ne comunicați cine la ministerile dumneavoastră vor rămâne să asigure interimatul, zicem, de conducătoria instituțiilor. Domnul viceprim-ministru? Stimate domn prim-ministru, onorată asistență, deci Ministerul Finanțelor continuă activitatea în regim normal, toți secretarii de stat continuă să activeze în cadrul Ministerului Finanțelor, secretarul general la fel, deci în conformitate cu ordinul intern a Ministerului Finanțelor, interimatul funcției de ministru o va exercita, începând cu data de 1 ianuarie 2021, doamna Tatiana Ivanichkina, secretar de stat a Ministerului Finanțelor, responsabil pentru buget. Deci, la moment, în Ministerul Finanțelor activează 3 secretari de stat și 1 secretar general. Funcționalitatea Ministerului este pe deplin asigurată. Vă mulțumesc, domnul ministru. Domnul ministru, să te rog. Stimate domnule prim-ministru, stimați colegi, onorată asistență. La Ministerul Economiei, la fel, la moment, activează 3 secretari de stat și secretar general de stat în Ministerului. Interimatul vă asigura, conform modului intern al Ministerului, domnul Mihail Lupașcu, secretar de stat, la moment. Mulțumesc. Domnul ministru, vă rog mult. Stimate domnule prim-ministru, deci interimatul funcției de ministru va fi exercitat de către doamna Tatiana Zatec, secretar de stat. Vă mulțumesc. Vreau încă o dată să reiterez că ministerile rămân funcționale. Nu este vorba de, nu știu ce, noțiuni, pământ prăjolit sau nu știu ce acolo. Deci ministerile rămân funcționale și rog politicienii să nu-și facă iluzii. În ministerie lucrează specialiștii. Pe ei se ține țara, conducătorii ca noi vin și se duc. Ministerele rămân și ei merită tot respectul. De ce va fi totul funcțional? Un moment important, doamna ministru, care nu l-a menționat, dumneavoastră l-ați menționat ca deci, măsură îndeplinită, este implementarea sistemului MPI, ceea ce e legat de achitarea pensiilor, și aici o să vă rog să veniți cu informația ce ține de data de 24. O să vă rog să veniți, dar vreau să finalizez. Încă o dată vreau să vă rog să uitați la acest slide despre situația financiară, pentru că va fi foarte mare ispita unora să înceapă să reia melodia despre gaură financiară și tot așa mai departe. Remarcați, vă rog, soldurile pe conturile bugetului public național și evoluția de la sfârșitul, la începutul anului 2020 și la sfârșit. Deci la bugetul de stat am început anul cu 2 miliarde 900 pe cont, îl finalizăm cu 4 miliarde 413, din care la componenta de bază sunt 2 miliarde 536 de milioane. Deci acestea sunt bani disponibili pentru a efectua cheltuieli. Jos vedeți totalul, la bugetul public național, pe toate cele 4 componente, bugetul de stat, bugetul asigurărilor sociale de stat, FAOM și locale,
La început au fost 4.595.5 milioane lei, acum la final de an lăsăm 6.759 de milioane de lei pe toate componentele. Suplimentar vă spun că pe toate conturile din contul trezorial unic, deci cu toate care le avem, sunt 8.430 de milioane de lei. Deci vă rog să aveți acest slide cu dumneavoastră și de fiecare dată când vor veni acei cu ispita de a spune că au rămas fără bani și fără moștenire, să le prezentați această informație. Deci este, sunt bani pentru a finaliza, deci pentru a asigura cheltuielile în ianuarie. Moment foarte important menționat de domnul ministru, n-a rămas nicio factură neachitată, toate dispozițiile de plată au fost achitate, deci, în 2020, așa cum au fost prezentate. De ce acest lucru tot trebuie să insufle încredere, că asta vreau să sesizăm cu toții, încrederea tuturor cetățenilor Republicii Moldova că țara are potențial, putem trece de probleme și provocări dacă avem o atitudine față de muncă serioasă și mai lăsăm într-o parte politica. Reiterez încă o dată la final că guvernul va prezenta pe parcursul, Cancelarea de Stat, va prezenta pe parcursul lunii ianuarie un raport amplu despre activitate pe toate domeniile, inclusiv pe ministerele care au prezentat astăzi informația și sper că atunci când apar careva întrebări referitoare la aceste, la această activitate, să le adresați colegilor nouă. Rămânem disponibili pentru a clarifica atunci când nu este clar. Vă mulțumesc mult pentru atenție. O să trecem imediat la sesiunea întrebări și răspunsuri, dacă mai aveți întrebări, dar am vrut remarcă specială, doamna ministru. Da, deci vreau să vin cu o informație, deși Casa Națională de Asigurări Sociale a făcut și un comunicat, dar și a informat și instituția prezidențială și Cancelarea de Stat. Plata pensiilor, de fapt, trebuia să fie realizată începând și altor prestații sociale, începând cu data de 2 ianuarie. În acest context, toate procedurile, deci și actul normativ și toate procedurile operaționale, deci au fost întreprinse de către această instituție. Mijloacele financiare, deci corespunzătoare, după cum deja s-a prezentat, sunt. Dar din cauza unor operațiuni care trebuie să fie realizate de către Banca Națională și care a refuzat ca să le realizeze pe data de 2 ianuarie, deci plata prestațiilor sociale va fi realizată începând cu data de 4 ianuarie, dar categoric nu este legată de cumva de anumite acțiuni neîntreprinse de către structurile guvernamentale sau de lipsa mijloacelor financiare. Deci este vorba de o procedură care ține în exclusivitate de competența Băncii Naționale a Moldovei. Mulțumesc, doamnă ministru, este un moment foarte important. Noi aplicăm un nou sistem. Sâmbătă, 2 ianuarie, instituția Banca Națională, care nu este în subordinea guvernului, mai n-am spus din păcate, dar e bine că este independentă, nu a binevoit să iasă la lucru, să asigure funcționarea sistemului SAPI, ceea ce înseamnă că doar de luni, când e prima zi de lucru oficială, se vor efectua aceste plăți. Ca să zicem din start, să evităm orice speculație la acest capitol. Vă mulțumesc, acum, stimați reprezentanți mass media, vă rog, dacă aveți întrebări la subiect, mai puțin politice, printre subiecte este și anul nou, vă rog. Oxana Bodnar, Canal 5. Prima întrebare este despre cele 200 de doze de vaccin care urma să vină din România. Întrebarea este și la domnul Chicu și la doamna Dubrăveanu. Totuși, când ar putea să vină acest vaccin și dacă noi avem condiții de transportare și de păstrare acestui vaccin? Și vă întreb asta în condițiile în care la ședința Comitetului Național Consultativ de Experți s-a vorbit despre care vaccin ar putea fi mai potrivit pentru țara noastră și se vorbește despre faptul că vaccinul pe bază de proteine sau inactivat este mult mai benefic sau mult mai potrivit pentru țara noastră decât cel MARN. Dacă puteți să-mi explicați diferența și cel vaccin din România, la ce categorie se referă? Mulțumesc. Vă mulțumesc, că bineînțeles cu un răspuns calificat o să-l dea doamna ministru. Eu vreau doar să, la acest capitol, în primul rând să mulțumesc președintelui României pentru faptul că zicem, promis și sunt sigur că vă oferi aceste, nu 200, dar 200 de mii de doze, dacă am înțeles eu corect, dumneavoastră a spus 200. Ne vor fi foarte mult de ajutor. Vreau doar să vă spun că este încă multă incertitudine în privința, în general,
a vaccinului anti-COVID pe plan internațional, o să vedem încă foarte multe efecte, foarte multe discuții, condițiile pentru aplicare. De exemplu, din câte sunt informat, companiile producătoare nu și-au nicio responsabilitate de efecte, deci guvernele trebuie să-și asume responsabilitatea în cazul că se întâmplă ceva. Și multe, multe, multe altele. Și aici, apropo, a fost politică, mai bine spus, și geopolitică la capitolul vaccinare, dar la capitolul dat vreau să rog pe doamna ministru să vină cu un răspuns calificat. Atunci când vorbeam de planul de acțiuni și, în general, de strategia care va fi aplicată în contextul pregătirii vaccinării populației, specialiștii au beneficiat de o evaluare cu suportul Organizației Mondiale a Sănătății, într-adevăr, care sunt condițiile, inclusiv asigurarea lanțului FRIC și, dacă vorbim de platforma COVAX, deci acolo mai sunt, pe lângă asigurarea cu vaccin, mai este și asistență care este oferită și la nivel de informare a populației și inclusiv la nivel de consolidare a capacităților pentru, iată, acest lanț FRIC. Parțial, dar oricum acolo sunt prevăzute. Și în condițiile date, vreau să vă zic că au fost prezentate necesitățile și anumite procurări, deja sunt lansate și din proiectul Băncii Mondiale. Totuși, pentru vaccin nu care sunt așa detalii tehnice, noi nu le avem. Noi știm doar declarația, mai mult nu este nicio informație. Dar care urma să vină din România, este în ce categorie care, despre care au vorbit experții din Consiliul Național? La ce categorie se referă? La momentul actual nu dispunem de informații nici pe platforma COVAX. Sigur că nici vaccinul care va fi oferit de către statul român, atunci când vor fi, apropo, aici sunt niște momente, deci nu este suficient numai pur și simplu să zicem asigurarea populației. Sunt momentele juridice, deja domnul prim-ministru a făcut referință la ele, ceea ce ține de consimțământul informat al pacientului, deci efectele adverse care pot fi din cauza vaccinului. Cine asigură repararea prejudiciului, pentru că într-adevăr companiile au stabilit ca și cerință că statul este cel care își asumă aceste aspecte. Este vorba de componenta de informare a populației, pentru că noi cunoaștem că noi avem o rezistență a populației la vaccinare, nu vorbim doar de COVID. În plus, în contextul dat este vorba și de aspectele organizatorice, ceea ce vorbeam, în dependență de tipul vaccinului care vine, condițiile speciale de păstrare, temperatură și multe alte aspecte. Deci atunci când știm exact ce va fi oferit, atunci putem să discutăm cu adevărat despre toate măsurile în complex. Și o precizare despre numărul de doze care ar urma să vină pe platforma COVAX, cum ați spus, că ar putea să vină în luna ianuarie, despre ce număr de cantitate vorbim? Conform informației care nouă ne-a fost prezentată, este vorba de câteva etape de livrare, categoric nu vor fi livrate concomitent toate 20%, adică este vorba de peste 1 milion, de fapt, în cazul respectiv de doze care noi am solicitat și în condițiile date, deci se va aprecia care este această cantitate, dar este o primă cantitate din acel număr de 20%, deci care noi le-am solicitat. Mulțumesc! Adela Șepciuc, Jurnal TV. Domnule Chicu, ați vorbit foarte mult despre pandemie. În primul rând aș vrea să vă întreb de ce nu purtați mască ca și colegii dumneavoastră? Vă mulțumesc că am intrat cu mască. Acum, fiindcă trebuie să moderez această ședință, sunt fără mască. Probabil că este o eroare, o să o aplic imediat. Da, vă rog. Voiam să vă mai întreb, de ce nu doriți să asigurați interimarul funcției de premier și ce veți face mai departe? Veți rămâne în țară? Vă mulțumesc pentru întrebare. La capitolul nu doresc, nu operez eu cu așa noțiuni sau cu, zicem, atitudini că doresc, îmi place, regret, nu fac așa lucruri. Deci eu reiez din niște realități. O să reiterez încă o dată ceea ce am declarat ieri la un post de televiziune, la TVR Moldova, despre determinarea mea personală, de așa colegilor, de a lansa cumva dizolvarea Parlamentului. Am discutat și eu personal de multe ori și am declarat, și cred că una din ultimele la care a făcut referință a fost declarația mea de pe 12 septembrie, când Parlamentul a revenit din vacanță, am văzut ce s-a întâmplat acolo și la cea rectificare și am spus că la prima posibilitate de dizolvare sau de întreprindere acțiunii a guvernului de dizolvare a Parlamentului, voi acționa, așa am spus și puteți să urmăriți pe postările mele. Vă spun cu toată sinceritatea că prima posibilitate a fost fie pe 22 seara sau pe 23 decembrie dimineața. Dar
Înainte de aceasta, eu am discutat, bineînțeles, cu președintele ales despre acele două căi de constituționale și legale. Restul sunt, am văzut deja ieri că sunt diferite, zicem, încercări de a interpreta, de a vedea altă cale. Deci sunt două căi legale de dizolvare a Parlamentului. Fie demisia guvernului, nealegerea, știți procedura unui guvern și mai departe dizolvarea. A doua este neadoptarea de către Parlament timp de 90 de zile a unui act oarecare, da, actelor, da? Dar rămâne guvernul funcțional. Deci aceste două scenarii le-am comunicat doamnei președinte pe 4 decembrie. Și am spus, i-am atenționat care sunt riscurile atunci când se merge pe primul scenariu, demisia guvernului. Asta înseamnă că rămâne guvernul în exercițiu, nu poate semna acord cu FMI, nu poate lua decizii, zicem, de acordare a finanțelor și tot așa mai departe. Mai multe. Deci este foarte limitat mandatul unui asemenea guvern. Și am menționat că este disponibilitatea celor 36 sau 37 deputați socialiști de a merge pe variantă cu scenariul 2 cu 90 de zile, dacă mai punem cel puțin și pe cei de la PAS, deja se poate de menținut această înțelegere că 90 de zile nu se aprobă niciun act. Apropo, dacă se mergea pe acest scenariu, guvernul putea să încheie acordul cu FMI, putea să-și asume răspunderea pe acest acord, să meargă în Parlament, să-l prezinte și totodată acele 90 de zile, deci să curgă fără a fi întrerupte. Cel puțin așa spun constituționaliștii. Și mai mult chiar am spus, în cazul scenariului 2, dacă cumva deputații se răzgândesc și își încalcă angajamentul, în aceeași zi dăm demisia și se începe scenariul 1. Asta a fost comunicare, ceea ce am comunicat eu, doamnei președinte, și tot atunci am spus foarte clar, în cazul când se materializează primul scenariu, noi, eu cel puțin, de poziția colegilor încă nu știam, voi asigura interimatul până la finalul anului, aprobând cadrul normativ secundar, având bugetul, bineînțeles, aprobat și lăsând țara în forma în care o vedeți. Asta a fost discuția mea, un fel de ofertă sau propunere președintelui ales pentru o evoluție mai departe, mai puțin riscantă pentru țară. Deci nu-i vorba de dorință, nu-i vorba de altceva. Am spus foarte clar, se merge pe scenariul întâi, eu nu o să rămân, o să fac tot ce e posibil ca să rămână, zicem, țara într-o formă cât de cât acceptabilă după indicatorii care vedeți, dar eu nu o să continui. Nu, în primul rând, nu este mare sens, pentru că în perioada aceasta până la un nou guvern după alegeri parlamentare, guvernul nu poate veni cu politici noi, cu proiecte noi, nu poate semna acorduri, eu doar stau în capul mesei și să zic că sunt mare prim-ministru, nu doresc, nu este sens, nu văd sensul în aceasta. Aceasta este cumva argumentarea poziției. Repet încă o dată, doamna președinte a știut despre faptul că eu plec după demisie imediat, încă pe 4 decembrie. Opțiunea, ați văzut care a fost, opțiunea dumneiei cel puțin, a fost protestul de pe 6 decembrie cu demisia guvernului azi și la moment și nu cu o oră mai târziu. Declarațiile locțitorului dumneiei că fiecare oră cât mai rămâne chicul la guvern, asta e dezastru pentru țară, eu cumva am luat act de aceste declarații, le consider declarații responsabile. Deci e un pic cam strani, știți, schimbul ăsta de opinii. Ba te duci, ba rămâi, dar mai stai, dar pleacă. Aceste lucruri nu prea fac față. De ce asta e argumentare? În privința ce voi face mai departe, am spus, probabil că și fiecare dintre colegi am nevoie de o mică odihnă ca să-mi recuperez resursele, inclusiv ale organismului, dar nu am luat o decizie clară ce o să facem mai departe. Încep a trimite și eu CV-uri, așa cum face fiecare om când rămâne fără serviciu. Am spus, nu exclus că vreuna din CV-uri o să vină și în cutiuțele poștale la unele posturi de televiziune sau radio din țară. Mulțumesc! Cebanu Marina, Televiziunea Centrală, domnul Chicu și doamna Dumbrăveanu, spuneți-ne, vă rog frumos, dacă regretați careva decizii sau acțiuni luate în activitatea dumneavoastră și care sunt ele. Și doamna Dumbrăveanu, dacă domnul Chicu a răspuns, cu ce vă veți ocupa mai departe? Este o întrebare care probabil trebuia să o anticipez, să mă pregătesc, să o răspund. Nu mi-am pregătit răspunsul la această întrebare, vă spun așa cum este. Bineînțeles,
fiecare persoană atunci când pleacă dintr-o activitate oarecare, indiferent, are și regrete, poate undeva are și ce prezenta ca realizări. Este ce de regretat. Regret, în primul rând, că am avut aceste provocări în anul 2020, mă refer la pandemie în primul rând. Seceta tot a fost un fenomen foarte complicat, dar el se întâmplă odată în 3-4 ani, deși așa sever n-a fost, cred că niciodată. De ce regret anume acest fapt? Pentru că eu mi-amintesc cum am început noi mandatul, din noiembrie până în martie, când am venit cu acele proiecte care ziceam că transformăm țara în șantier și, apropo, ați văzut după cifre, noi am menținut cheltuielile capitale așa cum le-am promis. Dumneavoastră circulați prin țară, vedeți cum s-a schimbat fața și drumurilor și tot așa mai departe. Eu mi-amintesc de creșterea încăsărilor la serviciu vamal. În februarie, martie, dacă nu mă greșesc, eu am ajuns chiar la plus 27% față de perioada precedentă a anului trecut și eu spuneam atunci că asta înseamnă combaterea schemelor, lupta cu evaziunea și așa mai departe, nu declarații frumoase la televizor. Deci noi am început foarte bine, în primele două luni ale anului am avut încasări la bugetul public național, îmi pare, cu plus 1,5 sau 1,6 miliarde față de 2019. Deci, în condițiile unei creșteri a produsului intern brut în trimestru 4-2019, 0, așa era, dacă vă amintiți, ori 0,1, ori 0, așa era. Deci, practic, nu erau, zicem, un fundament economic pentru această creștere a veniturilor. A fost doar activități, eficientizarea administrării fiscale și vamale. Deci ne uitam foarte, foarte, mă scuzați, rozov la anul 2020 din perspectiva lunii februarie, că o să reușim să avem venituri suplimentare. La acel plan ambițios de investiții poate mai suplimentăm pe parcursul anului și facem și mai mult. Aveam toată încrederea că domnul ministru Usată și echipa care răspunde inclusiv de infrastructură au capacitatea de valorificare și ați văzut că s-a valorificat foarte mult. Aici, unul din regretele principale, că aici, poate n-am avut noroc, sau că a fost această provocare, care, în mod normal, trebuia fi cumva răspunsul sau reacția întregii societăți, a întregului politic, clasei politice. Noi am avut dezbinare aici și, de fapt, din cauza acestei pandemii, iată tot ce vedeți dumneavoastră, alte domenii, pe agenda noastră erau poate 30, poate 40%, dar nu am avut când... Totul era fie trebuie să reacționez la ce se întâmplă pe plan, zicem, pandemic, reacționez la declarații, reacționez la atacuri, dar pe de altă parte trebuie să stai cu această comisie situații excepționale. Apropo, această stare de urgență de 60 de zile, vă amintiți, a fost tot prima dată în istoria Republicii Moldova, când acea comisie, dar și CNESP, practic noi am înlocuit Parlamentul și Guvernul, că trebuia să emitem toate cele, vă amintiți, prescripții, decizii care aveau caracter de lege. Deci asta a fost o activitate improprie guvernului în inimare. Trebuia cumva pe nou să mergem și să învățăm acest lucru și să-l facem. Deci ce e cu ce în mod normal se ocupau guvernele până acum, la noi ne rămânea doar 20-30% de timp sau din agenda. Asta e regret, dar înțeleg că asta au fost realitățile. La alte regrete, bineînțeles, pot să remarc că nu am reușit foarte mult să avansăm în consolidarea societății. Eu înțeleg că a fost an și politic și electoral și când spiritele s-a prins foarte mult, poate din partea mea personal trebuia mai multă înțelepciune și activități care ar consolida societatea. Uneori m-am aventurat cu unele declarații care, chiar dacă le consider corecte, nu și-aveau locul, trebuiau să le mai modereze și așa este din păcate și aici este un regret al meu. Poate nu tot timpul am încurajat colegii așa cum trebuie, deci, deși nu am față de niciun remarcă, pretenții, fiecare au muncit foarte mult, dar poate se putea de consolidat din partea mea mai mult. Dacă m-aș gândi mult cum să formulez acest răspuns, v-aș da o listă întreagă cu regrete. Dar în linii mari eu vreau să vă spun că suportul pe care l-am avut de la colegi mi-a permis ca acea listă întreagă de regrete să se limiteze poate la 3 foi, altfel avea să fie o carte întreagă. Deci, stimați colegi, vă mulțumesc. Cam asta este răspunsul meu nepregătit la întrebarea noastră. Nicoleta Vragheș, Cotidianul TV. Doamna Dumbrăveanu, dumneavoastră ați spus că mai avem acum locuri în spitale pentru cei bolnavi de COVID
atât în forme medii cât și grave și ar fi cam 30% dintre paturi disponibile. Totuși, de câteva săptămâni, șefa Direcției Sănătate din cadrul Primăriei Chișinău spune că în capitală nu mai sunt locuri. Spuneți-ne, vă rog, unde sunt acele 30% dintre paturi disponibile? Dacă îmi permiteți, am să încep cu răspunsul colegii, la întrebarea colegii dumneavoastră și ulterior trec la... Deci, ceea ce ține de regrete, eu am răspuns deja în cadrul unui post de televiziune, sunt regrete profesionale și sunt regrete umane. Profesionale, într-adevăr, că din cauza pandemiei, poate nu tot potențialul a fost valorificat și nu toate domeniile au beneficiat de acea dezvoltare, deci care în condiții obișnuite putea fi realizat. Dacă e să vorbesc, și clar că aici există o cauză obiectivă și aici este vorba despre pandemie, dacă e să vorbesc de regretele umane, este vorba de acele pierderi de vieți umenești, care cu adevărat sunt niște regrete care, și o amprentă care vă rămâne pe tot parcursul vieții. Dar mai este încă un regret. Sunt acele critici, neconstructive, atacuri acide care au fost atât la sistem, în privința, deci, la colegi, și inclusiv și la persoană. De fapt, pandemia este un război. Și în acest război nu trebuia să se lupte om cu om, pentru că era doar un singur dușman. Și acest dușman era COVID-19. Dacă fiecare își direcționa profesionalismul, deprinderile sale proactive pe care le are pentru combaterea acestei pandemii, probabil că ieșeam cu demnitate. Deci, problema cheie care a fost în timpul pandemiei o reprezintă lipsa de unitate și eu am să-mi permit totuși să spun și lipsa de maturitate. Și în cele mai multe ori maturitatea emoțională, ceea ce este regretabil și eu sper foarte mult că aceste lecții să fie învățați de mulți. Dacă e să mă refer la locurile în spitale, cu adevărat, de foarte multe ori colegii din cadrul Direcției Generale Asistență Socială și Sănătate fac referință la numărul limitat de locuri sau fac referință la faptul că lipsesc locuri, de exemplu, în terapie intensivă. Și asta noi vedem în toate rapoartele săptămânale care sunt prezentate. Doar că ei raportează pe fonul instituțiilor spitalicești municipale. Dar să nu uităm că pe lângă instituțiile spitalicești municipale noi am activat un șir de instituții republicane, inclusiv Spitalul Ministerului Sănătății. Deci, noi vorbim de Spitalul Republican, Institutul de Medicină Urgentă și multe altele, pentru că noi, cunoașteți, multe platforme am valorificat locuri pentru ca să asigurăm actul medical. În condițiile date, nimeni nu rămâne nespitalizat și direcționarea se face și către spitalele republicane. Și inclusiv dacă vorbim de agravarea stării pacienților, de foarte multe ori din terapiile intensive din spitalele municipale, pot fi referiți pacienții și către spitalele republicane. De aceea situația trebuie să fie privită în complex și nu doar cum se prezintă din perspectiva locurilor din aceste instituții municipale. Mulțumesc! Tocmai asta și întrebasem, că în Chișinău nu este, dar cum stau lucrurile în alte raioane, de exemplu? Vreau să vă zic că eu am prezentat informații operative, dacă îmi permiteți doar câteva detalii. Săptămâna trecută, pentru că domnul prim-ministru de fiecare dată solicita ca să dăm informația la zi, vă aduceți aminte, eu am raportat că noi aveam 3800 de persoane spitalizate, 3600, deci varia cifra. Pentru prima dată noi am coborât săptămâna aceasta la cifra de 2910 persoane care sunt cu profil COVID internate în instituțiile spitalicești. Vă aduceți aminte, vă spuneam că pe parcursul la 24 de ore se internează 300 de persoane. Deci noi am ajuns astăzi la internarea de 167 de persoane, deci timp de 24 de ore. Iată, aici trebuie în complexitate să privim aceste cifre. Ceea ce ține de spitalele raionale. Noi am avut situații cu adevărat când anumite raioane aveau o incidență foarte înaltă, numărul de cazuri erau în creștere și atunci mergeam pe reprofilarea unor secții din cadrul acestor spitale. De fiecare dată am făcut. În situațiile mai critice, deci Sistam, oferirea asistenței medicale planice și deci doar numai urgențele erau acordate. Sau făceam redirecționarea la alte spitale. Deci niciodată nu a existat să se întâmple așa că nu sunt suficiente locuri chiar și în raioane. Întotdeauna s-a intervenit pe fiecare caz în parte.
Eduard Macear, Claudiu, scuze. Bună ziua, Daniela Andreev, ProTV. Domnule Chicu, în acest an, în plină pandemie, ați organizat nunta fiului dumneavoastră, atunci când astfel de evenimente erau interzise și nu ați fost pedepsit nici până astăzi, sau poate noi din presă nu știm, dacă ați fost să ne spuneți dumneavoastră. Vrem să ne spuneți cum evaluați activitatea oamenilor legii, care până la urmă sunt și ei în subordinea dumneavoastră. Vă mulțumesc. Eu în acest an mai multe lucruri am făcut. Mi-am reparat drumul. Apropo, vă invit pe dumneavoastră Jurnal TV, ProTV, cine mai sunt cei mai vocali care ați dat sentința că am reparat drumul. Veniți acum pe cel drum să-l vedeți ce am reparat, ca să fie clar. Exact așa e și cu nunta. Eu am spus foarte clar ce a fost, cum a fost. Puteți să vă documentați suplimentar. De ce? Vă rog foarte mult, nu insinuați. ProTV în special, televiziunii despre activitatea care eu m-am mai exprimat. Fiți obiectivi și veți fi foarte, foarte apreciați. În privința activității instituțiilor cu competențe de control, puteți să vă adresați, o să vă prezinte toată informația respectivă. Eu am spus clar, în acest capitol am prezentat informația și acolo am pus punct. Lăsați în familia deoparte, eu nu am scos-o în evidență, dumneavoastră nu ați auzit despre copiii mei să privatizeze obiecte, să fie implicați în scheme și nu s-au zis niciodată. De ce, vă rog, acest subiect, nu speculați că nu vă face față. Mulțumesc! O altă întrebare. Acum 2-3 luni, reporterul ProTV v-a întrebat despre situația în spitalele din țară, care erau ajunse la limita capacităților, pentru că ulterior chiar dumneavoastră sau colegii din Ministerul Sănătății au vorbit despre asta, iar dumneavoastră atunci ați spus că sunt fake news-uri. Să ne spuneți dacă v-ați schimbat părerea sau a rămas aceeași. Mulțumesc că acum 3 luni ce m-a întrebat ProTV, că nu prea am înțeles. V-a întrebat despre situația în spitalele din țară care erau ajunse la limita capacităților. Am înțeles, mulțumesc. Deci eu am declarat de mai multe ori că dacă continuăm așa, într-o săptămână sau în două, rămânem fără locuri de muncă. Țineți minte, locuri în spitale. Asta au fost mai multe declarații. Dar dacă o să încercați acum să vă amintiți câte locuri în spitale cu profil infecționist am început noi, și acum am stat acea cifră la început la Toma Ciorbă, cât erau 29 de paturi, care peste 3 zile au devenit 72, care pe parcurs, iată acum la final, când avem, zicem, activate maximum, avem acea capacitate peste 4.000 de locuri. Deci ele au evoluat. Deci în momentul când ai peste 300 de noi internări în fiecare sutcă, bineînțeles, noi luăm cifrele, începem a face evaluări. Ce o să se întâmple peste o săptămână, peste două? Dar n-a fost niciodată în situația, să fim în situația când omul necesită îngrijire și să nu-l interneze. Deci tot timpul s-au găsit posibilități, s-au extins. De aceea când vedeam titluri de astea, că am mai spus, titluri bombastice, care în special dumneavoastră le promovați, că e gata, că e catastrofă, că oamenii mor pe stradă și noi are cine interna, atunci, bineînțeles, eu folosesc, ca și mulți alții, categoria fake news. Deci, vă rog mult, o să aveți un respect extraordinar din partea oamenilor dacă o să încetați să promovați asemenea informații, să le zic așa, neverificate. Cum a fost, de exemplu, declarația domnului deputat Vovc, că guvernul pe 22 decembrie a emis decizie de import de medicamente neregistrate. Bineînțeles, ProTV primul, așa, se vede acolo, până ce n-am telefonat, vă rog, infirmați. Știți cum ați infirmat? Ați lăsat exact cum este și ați pus în ultimul alineat. Totodată, guvernul ceva acolo infirmă, ca să rămână, știți, verificați, vă rog, informația. Asta ajută foarte mult dumneavoastră pe lângă business-ul care îl faceți. Eu îl respect, business-ul, aveți o datorie să informați societatea. Informați-vă. De ce acolo a fost fake news, indeed? Și, domnule Chicu, dacă îmi permiteți o completare, pentru că este foarte important. La momentul actual, noi am activat, deci ultimul spital care a fost activat, noi vorbeam că este vorba de spitalul de fizio-pneumologie municipal, apropo,
Acolo au fost activate 130 de locuri, dar o a doua etapă era activarea a încă 130 de locuri. Noi avem pregătit un bloc de 80 de paturi la Spitalul de Psihiatrie, exact pentru profilul COVID, și erau pregătite încă 200 de paturi cu capacitatea de extindere în cadrul centrului COVID. Respectiv, există plan în caz de acutizare a situației de activare a locurilor și întotdeauna a existat și nu am reacționat astăzi reieșind din situația existentă. Noi deja planificam în dependență de anumite situații critice și acutizări. Și o altă întrebare care vreau să o adresez tuturor dumneavoastră. Ce notă v-ați da pentru activitatea pe care ați avut-o de anul trecut și până în acest moment când plecați? Mulțumesc. Îmi permiteți să răspund cu întrebare la întrebare. Dați dumneavoastră notă. O să insist totuși să vă dați o notă. Eu cred că nu suntem noi cei care să ne dăm notă. Evaluările trebuie să le facă cetățenii, oamenii care au parcurs acest an dificil împreună cu noi și respectiv din aceasta se evaluează. Noi nu să ne autoapreciem, nu este în stilul nostru. Mulțumesc. Regretele, le-am spus, care sunt unele realizări, le-ați văzut. Deja comisia de evaluare, sunteți inclusiv dumneavoastră membri acelei comisii. Eduard Maciac, agenția Sputnik. Pentru că plecați astăzi cu toții, să spunem așa, acest bloc economic, social, vreau să vă întreb, domnule prim-ministru, dacă ați putea să vă regăsiți, eu știu, pe listele vreunui partid, având în vedere că anul viitor am putea să avem alegeri parlamentare anticipate. Vă mulțumesc, domnule Maciac, când ați conectat dumneavoastră microfonul, eram sigur că o să aveți întrebări cu caracter economic în adresa domnului viceprim-ministru, ministru... Da, urmează. Sate. Urmează, da, noi astea le așteptăm. Nu o să vă răspund la întrebarea dumneavoastră nici da, nici nu, nici unde, nici cum. Nu am un răspuns. Dacă cumva vor fi asemenea evoluții în viața mea, o să vă informez imediat. La această etapă nu pot să vă informez pe acest lucru. În general, am mai spus încă o dată, politica, inclusiv în Republica Moldova, este un domeniu foarte nociv. Dar uneori înțelegi că, cum n-o dai, anume politicienii, zicem, decid soarta țării, gestionarea și așa mai departe. De ce eu nu o să dau un răspuns categoric sau asumat la această etapă, nu să pot să vi-l dau. Mulțumesc. Da. Un alt aspect vreau să vă întreb, pentru că ați vorbit despre câteva previziuni pentru anul viitor, începutul anului viitor, și vreau să vă întreb în legătură cu deficitul bugetar pentru anul, pentru bugetul 2021. Să ne spuneți punctual de unde veți acoperi acest deficit în afară de împrumuturile pe intern. Dacă aveți o previzibilitate de unde va lua Republica Moldova pentru a acoperi acest deficit bugetar. Mulțumesc la această întrebare, cu mult profesionalist și calificat o să răspundă domnul Pușcuță. Eu vreau doar un moment legat de deficit și cum noi împreună exploatăm această noțiune și o prezentăm așa cum ne place nouă. Vă amintiți cât speculație a fost în jurul cifrei de întâi 7 miliarde, pentru că în bugetul, dacă nu mă greșesc eu, în bugetul inițial aprobat pentru 2020, era deficitul bugetar 7 miliarde și ceva, dacă nu greșesc eu, din care componenta de bază era cu mult mai mică. Vă amintiți câte emoții, câte atacuri, Doamne ferește, cum guvernul ăsta izolat, cum le plăcea una, o să acopere deficitul de 7 miliarde. Vă amintiți? Ca în aprilie să venim deja în plină pandemie, să venim cu acea rectificare, majorând cu 10 miliarde deficitul bugetar, vă amintiți? Ca acum, în final, să vedeți ceea ce a prezentat domnul Pușcuța, că, de fapt, diferența dintre venituri și cheltuieli la noi a fost cu mult mai mică, în jur de 11, estimați, 11 miliarde. Deci, de ce eu vă spun toată istoria respectivă? Da, în bugetul pentru 2020,
21 sunt prevăzute 14 miliarde și în fiecare an este prevăzut un deficit. Dar mai departe, în funcție de evoluție economiei, situației, Ministerul Finanțelor, Guvernul prioritizează cheltuielile, undeva mai adaugă, undeva economisește. Ați văzut că am economisit 4 miliarde și ceva de lei, care de fapt erau componenta acelui deficit. Am avut venituri cu 1,2 miliarde mai mult decât planificate, iar stai din deficit. Deci, când operăm cu cifra de deficit, trebuie să înțelegem că asta este un plan. Este un plan. Banii ce nu sunt cheltuiți și nici veniturile nu sunt acumulate. Pe parcurs, în funcție de evoluția situației, guvernul taie cheltuieli, adaugă venituri din independență. Acum o să rog pe domnul viceprim-ministru să vă prezinte până în ultimul bănuț care sunt sursele de finanțare planificate în buget, ceea ce nu înseamnă chiar numai decât o să se materializeze. Vă rog mult. Da, vă mulțumesc. Deci, cu referință la exercițiul bugetar 2021, conform legii bugetare pentru anul viitor, este prevăzut că de pe extern, din resurse de finanțare externă, deficitul urmează să fie încasate la buget circa 1 miliard lei în cadrul programului de asistență macrofinanciară din partea Uniunii Europene, deci asistență macrofinanciară de tip omnibus, dintre care 50 de milioane de euro au fost încasate pe parcursul anului 2020, 50 de milioane de euro sunt planificate pentru încasare în 2021. De asemenea, este planificat debursarea împrumutului de circa 1 miliard lei din partea Băncii Mondiale în cadrul programului DPO. Negocierile pe marginea căruia sunt destul de avansate și urmează în anul viitor guvernul să le finalizeze. A treia sursă mare de finanțare a deficitului pentru anul 2021 sunt două tranșe de împrumut debursate din partea Fondului Monetar Internațional în cadrul noului program de cooperare economică dintre Republica Moldova și Fond. Suma totală a acestor două tranșe este de circa 3,4 miliarde lei. Trecem la sursele interne de finanțare a deficitului. Prima sursă, o menționez, 700 de milioane lei din contul privatizărilor, 1,2 miliarde lei din contul recuperării activelor băncilor fraudate și a treia sursă este 6,8 miliarde lei din contul plasării valorilor mobiliare de stat pe piața internă. Cu creditul din Federația Rusă mai rămâne în vigoare? În bugetul pentru anul 2021, așa sursă de finanțare a deficitului nu este prevăzută. Nu s-a mai vorbit nimic, nu mai este nicio notificare. Și am înțeles la ce vă referiți. Până la moment, în Ministerul Finanțelor Republicii Moldova, careva răspuns oficial nu a parvenit. Deci, în afară de comunicarea oficială pe care am avut-o cu prim-ministrul Federației Rusie, la capitolul disponibilitatea părții ruse de a relua negocierile, urmarea acelei istorii urâte cu semnarea și declararea anticonstituțională a acordului, apropo, în aprilie, când țara nu avea bani, cineva s-a încumetat să pună bieță în roate și să ne lasă fără acei bani. Slavă Domnului că ne-am descurcat și fără ei, ați văzut că am făcut economii de cele 4 miliarde de lei și practic nu ne trebuie această sursă de finanțare. În afară de această comunicare pe care am avut-o cu prim-ministru, au interacționat ministerele finanțelor ambelor țări. Noi înțeleg că am remis și un proiect al acordului din care au fost excluse acele articole pe care curtea le-a declarat anticonstituțională. Mai departe, nu s-a evoluat, înțeleg, nu este un răspuns că suntem gata, de exemplu, partea rusă să semneze acel acord. În aceste condiții, noi pentru 2021 nici nu am inclus această sursă de finanțare deficitului, pentru că este o incertitudine. Eu, încă o dată, vreau să vă spun, pe parcursul anului nu este tot timpul necesitatea de a activa toate sursele de finanțare, cum am avut și în cazul anului acesta. Pentru că în bugetul 2021 erau 4 miliarde și ceva
20 erau 4 miliarde credit rusesc, era 1,6 miliarde prima tranșă FMI, erau altele, apropo, la privatizare, erau 700 de milioane în 2020 și cred că am valorificat 480, ceva de genul ăsta. Deci mai multe surse de finanțare care pe parcursul anului, în funcție de evoluție, nu este numai decât să le activezi. Eu cred că din aceste credite, văzând situația cu soldurile, unele foarte bine că nu le-am activat. Dar în linii mari, cu cât mai aproape executarea este de planificare, cu atât e mai bine. Care au fost factorii care au influențat, dumneavoastră ați văzut perfect pe parcursul acestui an? Da, dar dumneavoastră au existat și anumite declarații din partea dumneavoastră în care spuneați că dacă nu va veni acel credit rusesc, va fi foarte rău de achitat pensii, salarii și așa mai departe. Într-adevăr, situația era foarte dificilă, mai ales din aprilie, și noi contam foarte mult pe acel credit rusesc. O declarație în acest sens a făcut în iunie, când prognoza lichidităților Ministerului Finanțelor arăta că dacă nu vine sursa respectivă, va fi dificil, de exemplu, în august sau septembrie să achităm. Pe parcurs au fost redeschise activitățile economice, am scos acel regim de lockdown, cum se spune acum, noțiunea asta pe care toți o urâm deja, da? S-au restabilit încăsările la bugetul public național. Noi, practic, din septembrie, deja încăsările proprii din taxe și impozite, cel puțin sunt la nivelul anului precedent. Deci, în iunie, într-adevăr, veneam cu o prognoză foarte pesimistă în privința veniturilor proprii, prognoză coordonată cu FMI, apropo ei și în septembrie, când am venit cu rectificarea, ne spuneau că voi sunteți prea optimiști la veniturile la sfârșit de an. Iată, cu tot optimismul am avut încă plus 1,2 miliarde la cifra planificată. Deci este o materie de planificare reieșind din niște factori care ai în realitate. Deci, dar factorul, realitatea în luna mai și iunie era minus 50% venituri la buget, pentru că economia era închisă. Clar că pe acest fond, sursele de finanțare a deficitului sunt vitale pentru a-ți putea onora obligațiunile. Da, și încă o întrebare. Ce părere aveți referitor la această lege, la abrogarea acestei legi privind miliardul furat din sistemul bancar? Experții vorbesc că ar fi un pas riscant pentru independența, pentru sustenabilitatea băncii naționale, pentru că ar duce la decapitalizarea băncii centrale. Și vreau să vă întreb în special pe domnul Pușcuță dacă, eu știu, Ministerul de Finanțe va emite sau nu acele obligațiuni, pentru că se vorbește în societate că ar putea fi emise o nouă serie de obligațiuni. Vă mulțumesc! Onorată asistență, eu reamintesc că anterior a mai fost o inițiativă legislativă din partea unui grup de deputați privind o inițiativă legislativă similară cei legi la care v-ați referit, și acea inițiativă legislativă prevedea anunțarea unui moratoriu asupra aplicării acestei legi, legea miliardului, care de fapt prevede existența acelei datorii de stat din partea bugetului de stat, Ministerul Finanțelor către Banca Națională. Și atunci reamintesc, stimați colegi, că guvernul a venit cu aviz negativ asupra acelui proiect de lege privind suspendarea legii miliardului. Deci de atunci până acum eu nu cred că poziția guvernului s-a schimbat, dar cunoașteți că legea a fost votată până a fi emis oficial avizul guvernului la acest subiect. Privitor la faptul care ar fi urmările punerii în aplicare acestei legi, deci la moment, după cum cunoașteți, este o procedură de examinare în Curtea Constituțională a acestei legi deja. După finisarea acestei proceduri, în dependență de decizia Curții Constituționale, urmează să executăm sau să nu executăm prevederile acestei legi. În mod normal, desigur, în cazul în care se atestă decapitalizarea băncii naționale mai jos de indicatorii stabiliți, prevăzuți de lege, în acest caz, statul, bugetul de stat, prin intermediul Ministerului Finanțelor, urmează să intervine cu valori mobiliare suplimentare sau cu surse financiare suplimentare pentru a asigura capitalizarea băncii naționale până la minimul prevăzut de lege.
Permisiunea noastră, vreau să completez doar succint. Într-adevăr, poziția guvernului atunci când a fost acel proiect cu moratoriu și nu o să nominalizez grupul de deputați, dar știți foarte bine, adică la capitolul populism tot stau bine, deci noi am dat aviz negativ. Acest proiect noi nu am reușit să-l avizăm, dar poziția este aceeași. Trebuie să remarc un moment important, pentru că și aici se face multă panică, ce o să întâmple decapitalizarea băncii naționale. Noi o să vedem care o să fie decizia Curții Constituționale, adică guvernul o să vadă, dar trebuie să înțelegem cu toții că doar aprobarea unei legi, chiar dacă ea rămâne în picioare sau rămâne în vigoare, nu înseamnă că imediat merge implementarea ei. Este necesar de cadrul normativ secundar, acolo trebuie să fie un șir întreg de hotărâri, de acord, Banca Națională la noi este instituție independentă și tot așa mai departe. Deci eu nu văd riscuri perioada următoare că această lege poate fi implementată și pune sub cumva pericol sustenabilitatea, zicem, băncii naționale. Cu atât mai mult că pentru acest cadru normativ și hotărâri de guvern trebuie să fie un guvern cu competențe depline. Dar aceasta nu se va întâmpla cel puțin până când apare acel guvern. Deci eu nu cred că este vreo, zicem, perspectivă mare pentru această lege. Dar alt moment important vreau să-l menționez, că nici situația actuală nu trebuie de mai tolerat. Când oamenii care plătesc impozite, oamenii care muncesc, în fiecare an achită 600-700 de milioane doar dobânda pe această bănci naționale. Adică 5% noi achităm bănci naționale pe aceste garanții, pe aceste sume. Pe când colegii de la Ministerul Finanțelor acum plasează valori mobiliare de stat la băncile comerciale, în dependență de maturitate, dar cea mai scurtă, cu 3,4%. Adică cum? De la frate care e Banca Națională împrumut cu 5%, de la comercianți împrumut cu 3,4%. Dar asta ar da imediat o economie de 200 de milioane pe an. Aici trebuie de lucrat. Nu am prevăzut cooperare din partea colegilor de la BNB la acest capitol. Vor 5, vor mai mult. Am mai spus și alte aspecte legate de cheltuielile care le avem noi pentru această instituție independentă, dar ăștia sunt banii oamenilor. Deci aici trebuie de muncit și această factură, eu sunt sigur că această factură grea pe care guvernul trebuie să o achite, că așa e normal să fie, ai emis garanții, trebuie să achiți, dar această factură s-ar putea un pic de mai ușurat, pentru că nu plătești chicu sau pușcuță, plătesc toți oamenii care contribuie la buget. Aici e problemă. Trebuie de perfecționat mai departe acest lucru și de soluționat problema. Dar, încă o dată, repet, nu sunt pericole la etapa aceasta inițială de a afecta sustenabilitatea băncii naționale. Eu să vă întreb dacă ați primit reacția. Am văzut reacția publică a reprezentantului femeii în Moldova, care a criticat legile, mai multe legi care au fost aprobate atunci la Parlament. Dacă, domnule Pușcuță, dumneavoastră, poate ați vorbit sau ați primit o reacție din partea Fondului Monetar Internațional și dacă considerați că aceste legi care au fost aprobate, nu doar abrogarea legii miliardului, ar putea influența colaborarea noastră anul viitor cu femeii. Reacțiile colegilor la Fondul Monetar Internațional le-am văzut exact ca și dumneavoastră prin mesajele care au fost transmise, dar și în discuțiile, de fapt, care le-am avut prin intermediul canalelor de comunicare. Desigur că este o reacție negativă privitor la aprobarea acestei legi. Din partea Ministerului Finanțelor, mai confirm încă o dată că opinia este negativă față de acest proiect de lege și această opinie va fi confirmată ori de câte ori va fi întrebată opinia Ministerului Finanțelor. Consider că Banca Națională este o instituție independentă care urmează, eficientizându-și activitatea și partea de cheltuieli, dar urmează să-și continue activitatea așa cum este prevăzut de lege ca autoritate independentă. În cazul în care, cum am mai spus anterior, indicatorul de solvabilitate, de capitalizare a băncii naționale va fi mai mic decât acel indicator care este prevăzut de cadrul legal, desigur că o să fie necesar de a face modificări inclusiv în legea bugetului de stat pe anul 2021 pentru a identifica surse sau prin emisiune de valori imobiliare de stat sau altfel de surse pentru a asigura capitalizarea la nivel minim a băncii naționale. No, pericol program cu femeii chiar direct, dacă vom putea primi sau nu primi acești bani? Pot...
Reieșind din ultimele discuții care le-am avut colegii de la Fondul Monetar Internațional, dumnealor au sugerat că aceasta poate fi o problemă în cooperarea în continuare și semnarea unui nou program cu Fondul Monetar Internațional. Dacă îmi permite să completez și eu, pentru că eu am comunicat cu șeful misiunii, domnul Atoian, imediat ce aceste proiecte au fost înregistrate în Parlament, bineînțeles, ei aveau informații, ei vreau să știe despre poziția guvernului, am spus că încă proiectele nu au venit, dar cu siguranță noi, iarăși reieșind și din poziția anterioară pe cel moratoriu, noi nu o să dăm aviz pozitiv, iar un asemenea aviz este absolut important pentru aceste legi, ceea ce cumva pune la îndoială mare perspectiva implementării acestor legi. Fondul Monetar Internațional, bineînțeles, a fost îngrijorat dacă cumva această lege intră în aplicare în mod practic. Opinia care mi-am exprimat, am spus că eu sunt optimist, că scenariul este sceptic, pesimist în privința implementării. Da? De ce eu nu cred că sunt mari riscuri pentru colaborarea noastră foarte fructuoasă, apropo, care am avut-o cu femeii în acest an? Reiterez, am finalizat programul vechi, am primit acești bani, am avut acel credit de urgență, am negociat programul, memorandumul nou pe 3 ani cu o componentă financiară extrem, cea mai mare care a fost vreodată de cred că 550 milioane de dolari și aici este un moment important. În jur de 80%, dacă nu mai mult, era suport bugetar, pentru că până acum o bună parte se ducea la completarea rezervelor la Banca Națională. Deci n-a fost niciodată așa program și într-adevăr, noi am făcut tot ce ține de guvern, au rămas viceguvernatorii și a fost restituită acea lege. Deci eu nu văd mare pericol la acest capitol. O întrebare către doamna Dumbrăveanu. Dumneavoastră ați spus că din ianuarie am putea să majorăm numărul de teste zilnice pentru COVID-19, datorită faptului că va veni și un lot de teste. Dar dacă examinați și posibilitatea unei testări masive, dacă asta ar fi o soluție, și despre prognozele, ați spus că acum avem ameliorarea situației, dacă avem prognoze deja pozitive pentru următoarea perioadă. În primul rând, haideți să nu denaturăm informația. Eu am vorbit despre faptul că Agenția Națională Sănătate Publică are în rezervă suficiente teste pentru a activa, testa în următoarea perioadă și am vorbit și de testele procurate din bugetul de stat și testele care au fost procurate din proiectul Băncii Mondiale. Rezervă care este suficientă, cel puțin pentru 3 luni, dar ar putea, deja depinde cum va evalua situația deci epidemiologică. Ceea ce ține de consolidarea capacităților de testare, deci urmează a fi realizate anumite lucrări la laboratorul din Comrat și Soroca și după aceasta putem vorbi într-adevăr despre majorarea numărului de teste, într-adevăr care vor fi realizate pe platforma ANSP. Ceea ce ține de prognoze, cu adevărat, la momentul actual, noi vedem că rata de contagiozitate, și asta este o explicație, este în scădere, dar eu vreau să vă atrag atenție doar la ziua de ieri. Ieri am avut pentru prima dată înregistrate 16 cazuri de import. Niciodată nu am avut atâtea cazuri. Sunt sărbătorile de iarnă, deci oamenii revin acasă. Sunt sărbătorile și noi avem cultura respectivă de a ne întâlni între familii. Aici există anumite riscuri epidemiologice și în condițiile date chiar profit de ocazie și vin cu un apel, cum va evalua situația epidemiologică, depinde de comportamentul nostru și de responsabilitatea noastră. Să nu uităm că noi o să avem parte de sărbători acasă, în familie, lângă cei dragi, iar medicii vor fi la datorii și vor trata în continuare pacienții și în zilele de sărbătoare. De aceea să sărbătorim în siguranță, evitând locurile aglomerate, evitând întâlnirile în grupuri, sărbând, într-adevăr, acasă. Și atunci o să avem cel mai de preț cadou, sănătatea. Rolul de teste, o precizare, ați spus că până 6.000 vom putea să facem zilnice. Așa, asta oricum o cifră majorată decât... Domnule Chicu, dumneavoastră ați accentuat că specialiștii ar trebui să fie lăsați să lucreze și să nu existe imixtiune politice. Spuneți-ne, vă rog, dacă dumneavoastră ați fost lăsați să munciți și nu ați sesizat anumite influențe politice, nu ați fost influențat de politicieni. Mulțumesc pentru întrebare. Eu cred că răspunsul este la suprafață. Dumneavoastră, până acum în istoria Republicii Moldova, ați mai văzut vreun guvern să nu se implice în campania electorală cum am făcut-o noi?
Dumneavoastră m-ați văzut din septembrie până la 16 noiembrie să ies eu undeva sau să merg să spun cât e de bine, trăiască partidul și poporul, cum erau. M-ați văzut vreodată? De ce, dacă era să fie vreo influență politică, prima ce trebuie să fac eu, să fac asemenea lucruri. Deci eu nu le-am făcut, cum nu au făcut nimeni din colegi, ispite au fost multe, pentru că noi în subordine avem zeci de mii de funcționari, de angajați în sectorul bugetar, care, bineînțeles, este această ispită, apar la politicieni, dar au știut că la noi nu poți să te apropii cu asemenea... Deci eu am urmărit pe parcursul anului că guvernul lui Dodon, că Chicu îl face președinte, că Chicu nu știu ce, sau că guvernul îi servește și tot așa mai departe. Asta rămâne pe conștiința celor care au scris, care v-au impus pe voi să scriți așa, dar dacă vă uitați realistic la lucruri, pe mine cam greu să mă... Așa, eu am mai activat și în alte guverne și nici atunci nu m-ați văzut deloc și nu ați văzut, de exemplu, fiscul să fie implicat în campanie electorală. Dacă mi-aduceți măcar o dovadă, eu o să vă fiu recunoscător, dar o să mă surprindeți tare cu asemenea dovezi. De ce? Cam asta este. Dar de ce considerați că a fost această percepție în societate și unii analiști au declarat de mai multe ori că, de fapt, guvernul Chicu a avut drept scop de a-l ajuta pe Igor Dodon pentru a-și ridica ratingul în campanie electorală pentru prezidențiale și anumite proiecte anume pentru asta au fost și aprobate? Percepția este un lucru așa, că, la care, despre care se poate discuta foarte mult, nu o să mă vând în această discuție. Adevărat că noi nici nu ne-am prea străduit să, eu știu, acolo, infirmăm sau să contrazicem niște percepții, mai ales că știam foarte bine că aceste, zicem, idei sunt implantate cu insistență și cu enorme investiții în societate să arate că guvernul îl face pe Dodon președinte. Ea cam ieșuat, vedeți, n-am îndeplinit ceea ce v-ați dorit, da? Deci eu înțeleg, asta e politică, din păcate, noi ne-am străduit să ne ținem de partea de politică. Orice proiect, și am remarcat, orice proiect implementat pe bani publici se poate să fie tratat ca, eu știu, proiect cu tentă electorală. Dar investițiile capitale, infrastructură, nu poți să nu le faci. Nu poți să nu le faci. Pentru că asta înseamnă și dezvoltarea economiei, și locuri de muncă, și impozite. Mai ales când țărișoara noastră dragă, noi, ce facem, ce dregem, dacă cam în fiecare an avem alegeri. În fiecare an avem campanie electorală. Asta ce înseamnă? Că 10 ani nu trebuie să faci nimic, că riști să creezi percepția că faci drumul pentru Sandu sau Dodon? Aici e un pic de contradicții. De ce? Percepția, o respect, poate la capitolul comunicare trebuiam să fim un pic mai experimentați și mai deștept, dar nu ne-am pus scop numai decât să combatem o percepție sau altă. În discursul dumneavoastră ați mulțumit doar Partidului Socialiștilor, deputaților din Partidul Socialiștilor pentru susținere. Totuși, această formațiune a avut o coaliție cu PDM, de exemplu, lângă care ați fost dumneavoastră mai apropiat atunci când ați fost secretar de stat și ministru al finanțelor. De ce doar socialiștilor le-ați mulțumit? Mulțumesc că mă uit la mine, asta e punctul 12 în foiță, că aici am vrut cu exactitate să redau. Recitesc ceea ce am spus, ca să nu uităm. În mod special vreau să mulțumesc acelor deputați din Parlament care în acest an dificil au avut înțelepciune și au susținut proiectele guvernului. Deci la toți m-am referit care ne-au susținut, care au susținut proiectele. Mie nouă susținere politică nu ne-au trebuit. Vă amintiți? Pe 14 noiembrie noi am mers ca guvern minoritar. Mulțumesc deputaților din PSRM care au oferit sprijin guvernului pe toată durata mandatului. Eu asta am citit și asta am spus. Chiar și atunci când am venit cu măsuri nepopulare, etc., etc. Deci eu am mulțumit și mai mulțumesc încă o dată tuturor deputaților care au susținut proiectele guvernului. În dependență de proiecte au fost diferite configurații de vot. Au fost proiecte, de exemplu, ultimele care țineau de femeii, votate unanim. Deci, eu mulțumesc deputaților din PAS sau acum, sau care mai sunt acolo, care ne-au susținut la aceste proiecte. De ce eu n-am vrut să, zicem, fac o deosebire? De ce am spus PSRM? Pentru că ei de la
prima zi, pe durata întregului mandat, ne-au susținut. Deci aici nu văd o mare contradicție. Dacă îmi permiteți, o să vă adresez o întrebare din partea redacției ziarului de gardă. Cine credeți că este șor și dacă a verificat vreodată Ministerul Finanțelor din ce bani se fac toate sărbătorile de la Orhei, investițiile din raionul Orhei și dacă vi se pare legal acest lucru? Mulțumesc. Pe arena politică a Republicii Moldova avem multe personaje, nu o să le dau nume, față de care este percepția, suspiciune, cum se numesc ele, este un termen la organele de rezonabile, dacă sunt încălcări și așa mai departe. În cazul domnului Șor, știm cu toții că este acel dosar care se murează, mă iertați, la Curtea de Apel Cahul de mulți ani și au fost mai multe explicații la acest capitol. Până la urmă, dacă să fim absolut corecți, dar eu încă sunt prim-ministru interimar și să fiu absolut corect, până ce nu există sentința sau condamnare definitivă a instanței, nu trebuie, nu-mi permit că risc să am mari probleme, inclusiv cu el, dacă îl numesc infractor sau hoț sau criminal. Deși percepția este, banii s-au furat atunci când lui, în mare parte, îi aparținau acele bănci, dar, repet, din păcate, din ăștia avem mai mulți pe arena politică și unii din ei au luat foarte mult la ultimele alegeri. Asta e o problemă mare. În privința verificării banilor politicienilor, aici e câmp minat, pentru că la noi așa, dacă începi să verifici un deputat sau altul, te învinuiești imediat de presiune politică. Eu sunt foarte bucuros că anii eu am început să muncească. Acum are capacități, noi am extins finanțarea, ei au angajat experți mai mulți decât erau la începutul anului și o să ajungă la fiecare cu aceste verificări. Dar dacă este ceva pe altă linie, probabil domnul ministru mai mult o să spuneți. Ceva informații suplimentare nu am, deci rămâne de văzut. Dacă e întrebare concretă, să mă documentez. Chiar nu mi-este cunoscut dacă au fost făcute careva verificări acum. Eu văd că a dispărut din setul celălalt tradițional de întrebări și teme din înaltă, zicem, interes, aeroportul. Ați văzut, ați observat că din iunie încoace a dispărut tema respectivă. Nu vă mai interesează, atât de intens a fost speculată de toți care vedeți acum în președinție sau în parlament. Nu vă interesează ce cu aeroportul? Că tot nu e legat și de Șor, din câte înțelegem, și de alții. Deci vedeți cum vin temele astea și dispar din spațiul mediatic. Pot și eu să vă întreb, de ce se întâmplă așa? Iată, nu vă mai interesează aeroportul? Ce se întâmplă la aeroport, știți? Pentru că dacă nu dați întrebări, înseamnă că cunoașteți. Vă amintiți, probabil, istoria foarte îndelungată cu aeroportul, cu guvernul precedent și cel anterior guvernului precedent, adică guvernului Chicu, cât adresări în instanțe și tot așa mai departe. Până la urmă, în acest an, aeroportul de la Chișinău, în primul rând, plătește jumătate din taxa aeroportuară, o plătește în buget. Vă amintiți că noi am aprobat acea lege anul ăsta, că din 9 euro, 4,5 euro vin la buget. E adevărat că nu prea se grăbesc să plătească, pentru că situația este, ei nu au zboruri, dar ei plătesc jumătate în acea taxă aeroportuară, care merge pentru susținerea păturilor vulnerabile, în acel fond de susținere socială. În a doilea rând, în iunie, țineți minte că Agenția Proprietății Publice a găsit temei juridic pentru rezilierea contractului. Deci, conform punctului, dacă nu mă găsesc eu, articolul 25, ceva de genul ăsta, din acel contract semnat în 2013 de un guvern, să nu-l numesc, conform acelui articol, am găsit temei pentru rezilierea contractului, i-am notificat că timp de 180 de zile proprietarul trebuie să restituie activele statului și tot așa mai departe. Deci, suntem în proces, 180 de zile n-au trecut, dar trebuie să finalizeze, dacă nu greșesc eu, la mijlocul lunii ianuarie. E adevărat că ei ne-au atacat prin curți, prin arbitraje, dar poziția noastră este fermă, că așa este. Ei n-au îndeplinit acele condiții ale contractului și, în mod normal, următorul guvern, conducerea nouă, trebuie să se ducă și să preia aeroportul, pentru că sunt toate condițiile și tot așa mai departe. Deci, această epopie, eu cred că încet, încet se finalizează. Cum și altele care au dispărut așa cum subit din interesul public și cam un pic ne era straniu, deci nu vă mai prezintă interes acest subiect. Dumneavoastră, domnul Chicu, ați declarat că
doriți dizolvarea și vedeți dizolvarea acestui parlament. Vreau să vă întreb ce părere aveți referitor la o eventuală interpretare a Curții Constituționale de autodizolvare a legislativului. Este fezabil această idee sau nu? Nu vreau să vin cu părerea ce ar fi eventual, ce ar declara Curtea Constituțională. Măsura în care mă pricep eu în lucruri, sunt acum două căi, doar două căi legale de dizolvare. Prima, deja aș fi fost lansată prin demisia guvernului, urmează câțiva pași care cunoașteți, dacă se va merge, președintele țării, inclusiv în urma decizii din august a Curții Constituționale, este obligat să meargă în Parlament cu candidatura noului prim-ministru și guvern. Asta e parte legală. A doua parte este, posibilitate este ca Parlamentul timp de 90 zile să nu aprobe niciun act. Restul sunt invenții. Nu permite, sau nu, deci nu este prevăzut la noi așa posibilitatea de autodizolvare a Parlamentului și dacă memoria mea șubredă nu mă înșală, o asemenea decizie a Curții Constituționale deja există. Prin 2015 sau 2016 era scris clar, Parlamentul nu se poate autodizolva, nici cu două treimi, nici cu 110%, nu se poate. Dar aici închei comentariile la capitolul dat. Domnule Chicu, când ați spus ce veți face mai departe, ați spus că ați început să trimiteți CV-uri și că ar putea ajunge CV-urile dumneavoastră inclusiv la unele posturi de televiziune. Vrem să ne spuneți pentru ce funcții ați opta. În CV scriu că primele 6 luni vreau să fiu ucenic, stagiar, să mă învăț la oameni care pricep mai bine, dar ca apogeu a carierei în jurnalistică, așa, moderator la o emisiune de aceasta cu temă economică, financiară, să schimb și eu poziția, să vă întreb eu pe voi mai multe aspecte, mai multe întrebări decât invers. Dacă serios, într-adevăr, îmi pare interesantă ideea respectivă, dar încă nu pot să zic că este foarte, foarte probabil că se va materializa, cu atât mai mult încă trebuie să trec concursurile la dumneavoastră, asta e dificil, în înțelesul meu. Dar ce operatorii cei mai talentați, aici n-am nicio șansă. Ce salariu ați cere, ați negocia la un alt job? Eu sunt finanțist, dar credeți că o să vă spun acum ce salariu, atunci subapreciat, subevaluat. O să vorbesc cu directorul care dumneavoastră vă plătește salariu, numai direct, altfel știți cum. Mare salariu să cer. Vrem și domnul Satăi și domnul Pușcuță să ne spuneți ce aveți de gând să faceți mai departe, pentru că domnul Chicu s-a expus, doamna Dumbrăveanu, dar dumneavoastră. Și în conformitate cu legea privind serviciul public și legea cu privire la guvern, după finisarea mandatului în funcție de demnitate publică, cu permisiunea viitorului ministru, o să încerc să continuă activitatea în serviciul fiscal de stat, acolo unde îmi sunt suspendate raporturile de serviciu pe perioada exercitării funcției de demnitate publică. Numai un secund. Altfel vorbind, domnul ministru va reveni la funcția pe care a deținut-o până a deveni viceprim-ministru, ministru, adică șef al serviciului fiscal de stat și asta e încă un argument în plus de ce eu cred că noi o să reușim să țara să depășească situația dificilă la capitolul colectării de venituri, pentru că profesioniștii sunt, revin în funcție și ei vor asigura aceste venituri. Mulțumesc. Domnul ministru, vă rog. Da, întrebarea e foarte interesantă și de obicei noi când după sfârșitul unui mandat... Suntem, apropo, competitori și concurenți la același posturi la dumneavoastră, adică o să concurăm cu domnul ministru. Dar, în primul rând, într-adevăr, am nevoie de o pauză pe mai multe chestii, trebuie să finalizez studiile, citesc care la PMA și MBA-ul. Asta ține cel puțin 4-5 luni, deoarece am fost cândva pregătit deja să dau certificare. Este un lucru absolut necesar, inclusiv noi când am fost la un training și s-a spus că în funcții, ca exemplu, Federația Rusă, toți care participă, inclusiv la nivel de viceprim-ministri,
toți trebuie să aibă certificare PMI, MBA și restul. Vorbim în aceeași limbă și este un lucru absolut necesar. Asta e plăcerea mea permanent pe perfecționarea educației și plus pe cadru familiar. Dar o pauză de câteva luni este absolut necesară. Domnule Chicu, și întrebarea pe care n-am obosit să vă adresăm tradițional. Ați încheiat mandatul și așa și n-ați mai venit la emisiunea În Profunzime. Vrem să ne spuneți dacă vă gândiți totuși să veniți în perioada apropiată. Mulțumesc, eu regret că nu am reușit să vin la televiziunea dumneavoastră, dar probabil că după ce plec din această funcție, dacă cumva se menține interesul dumneavoastră pentru opiniile mele, o să vin și probabil că o să fie și mai, o emisiune mai bună decât dacă eram în funcția de prim-ministru. Nu am reușit, din păcate, am încercat să ajung pe la toți, la dumneavoastră, nu am ajuns, regret. Înțeleg că am finalizat runda de întrebări-răspunsuri. Mai avem o sesiune în afară de ultima. Dacă aveți ceva, eu știu, doleanță din partea colegilor care rămân să asigură interimatul, pentru că eu la ora 14, noi la ora 14 o să avem o ședință de totalizare, să discutăm cu colegii mai departe cum se asigură activitățile și pot să le transmit mesajul. Vor rămâne deschiși colegii noștri din guvern, de la cancelare, pentru comunicarea cu dumneavoastră. O să vă prezinte toate informațiile de care aveți nevoie, inclusiv și acel raport despre care am spus. Eu vreau încă o dată să reiterez faptul că această procedură absolut normală, democratic, de plecarea unui guvern, de instituirea unui guvern în exercițiu, de asigurarea interimatului de alți specialiști, nu este ceva ieșit din comun. Reiterez, oamenii din ministerie lucrează responsabil, sunt specialiști și am convingerea că nu au mare necesitate să stea Chicu prim-ministru sau să fie altul sau altul. În condițiile unui guvern în exercițiu, instituțiile guvernamentale asigură administrarea curentă a lucrurilor. Nu se vine cu politici, nu se vine cu proiecte importante, de aceea nu este mare necesitate în persoana mea sau, nu spun despre colegi, că ei sunt importanți. De aceea, vă rog, încă o dată și dumneavoastră, cu posibilitățile care sunt, nu permiteți politicienilor să isterizeze, să vină cu diferite scenarii apocaliptice, nu va fi acest lucru. Eu sunt sigur că colegii din ministerie vor menține sustenabilitatea cât va fi necesar. E clar, repet, dacă nu sunt încurcați să facă acest lucru. Sper că nu va fi acest lucru. Eu vreau să vă mulțumesc și cred că exprim și încă o dată opinia colegilor mei pentru colaborarea care am avut-o noi cu dumneavoastră, stimați reprezentanți mass media, atunci când poate am întârziat cu reacții sau chiar nu am reacționat. Vă rog să ne scuzați, nu s-a reușit. Ne-am străduit componentei comunicare să-i atragem o atenție deosebită. Recunosc că nu am fost prea talentați la acest capitol și este foarte mult de lucru. Ori, chiar dacă nu am fost tare eficienți în comunicare, eu vă asigur că suntem conștienți cât de necesar să fie comunicarea și informarea corectă a societății. Cel puțin corect, așa cum înțelegem noi. Este de lucru pe ambele părți, zicem, ale procesului și la noi și din partea voastră, dar știu că aveți tot timpul bune intenții și până la urmă o să ajungem la acel obiectiv când societatea este informată iarăși obiectiv despre activități. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc un an 2021, stimați reprezentanți mass media, plin de evenimente frumoase, pentru că eu sunt sigur, dumneavoastră vă place mai mult scris despre evenimente frumoase, despre realizări, mai puțin despre catastrofe și provocări. Vreau ca acest an să fie unul bun, să puteți cu inima deschisă să livrați informații îmbucurătoare oamenilor noștri, că trebuie acest lucru, să fiți tot atât de vigilenți și, zicem, cu exigenți față de activitățile următoarelor funcționari din, care vor veni din guvern, prim-ministru, guvern și tot așa mai departe. Asta ajută foarte mult.
Și vă doresc, bineînțeles, realizări pe plan personal, sănătate în primul rând anul viitor, numai bine familiilor și, bineînțeles, succes economic angajatorilor dumneavoastră, care sper să prospere, să vă plătească salarii mai mari, că le meritați cu certitudine. Stimați cetățeni, este practic ultima ieșire în spațiu public a mea, cel puțin în această perioadă. Vreau încă o dată să vă mulțumesc pentru faptul că ați muncit, continuați să credeți în Republica Moldova și vă îngrijiți ca patria noastră, țara noastră să rămână un stat, să avem vatra noastră, contribuiți cu impozite, contribuiți prin talentul dumneavoastră și așa, cu efort solidar și comun, se poate de dezvolta țara. Trebuie doar să credem, cum am spus. Vă felicit cu, de fapt, venirea unui nou an, fiecare ne legăm speranțe mari de un an nou. Doresc tuturor sănătate, doresc realizarea viselor dumneavoastră, prosperare, apropiații să vă fie acasă și să vă bucurați de viață aici, pe pământul care ne-a lăsat Dumnezeu, Republica Moldova. Vă mulțumesc pentru susținerea care ați acordat-o acestui guvern și să ne auzim de bine. La mulți ani tuturor!